Am recunoscut instant sentimentul ăsta, da, mi-am dorit să mă rătăcesc ca să noptez o noapte în pădure, să stau să mă reconectez, să mă pun cumva la... Mă bucur atât de mult când vin și îmi zic, băi, fantastic, de când facem antrenamente, intru cu altă vitalitate, altă energie, am altă productivitate și atunci zic, opa, mă întrebai, bă, dacă ai schimbat ceva în copilărie sau ceva. Deci am fost șocat, eu pentru prima dată, din cauza la situația asta mi-am făcut, nu pentru prima dată, dar pentru prima dată după extrem de mulți ani. Cred că primul card mi l-am făcut la vreo 16 ani, dacă mi-am aminte era un card de student, de elev, ceva da, fără dobândă, nu plăteai niciun comision, nimic, ca să putem să ne jucăm poker. Da, exact. Puteam să ne jucăm poker online, pariuri și ce mai făceam noi la vremea aia. Am făcut o bacă, nu? Să dă naiba. Nu știu, eu până la 18 ani am făcut multe prostii, după aia să zic așa că m-am mai liniștit. Dar știi ce am făcut odată, nu? Cu pokerul. Nu știu. Am luat cardul lui mama. Asta a fost consumată de mult. Stai așa că bag $10 sau nu știu acolo. Și am băgat, nu știu, vreo 25 de milioane, nu știu cât am băgat, știi, la vremea aia. Îți dai seama, scandal. Dar, culmea, ce am făcut până la urmă? Am mai rămas, cheltuind banii aia, am mai rămas cu puțin din ei, nu știu, mai aveam 100 de lei la vremea aia, 1.000.000. Bă, și am stat și m-am jucat vreo 2 zile în continuu, de cred că am făcut hemoroizi. Bă, băiatule, și am luat un turneu de am făcut toți banii aia la loc, frate, un singur turneu, banii aia, și zic, uite mă, am luat banii înapoi. Deci, mi-aduc aminte că era dolarul, frate, 3 lei, 2 lei, da. 90, o chestie de genul. Știu că aveai 3 milioane și spuneai $100 pe poker să te joci. Ceea ce la vremea respectivă $100 era, aveai loc de manevră. Lasă că scade, acum am văzut tot de ce, să faci euro 5 lei și dolarul 3 lei. Eu că te spuneai $100 și dacă aflau prietenii, bă, transferă și mie $1, transferă și mie $2, că să încerci, știi, că încercai cu dolarul ăla un turneu. Nu mai dau nume acum. Bă, da, uite, frumoasă treabă, frumos subiect. Am învățat multe chestii stând la mese. Da, aia o să prețuiesc lecțiile alea mereu. Cel puțin în anii aia de early tinerețe, așa, de, să zic, după 18 ani, 18, 19, 20, 21, 22, când deja m-am făcut mai mare, țin minte că mereu aveam memoriile alea în cap, situații, trăiri, și e exact cum adaptează ăștia arta războiului în business, e exact același fenomen. Cum luam din poker strategii sau feeling-uri și le aplicai în viața reală. Deci, inconștient la momentul respectiv, am simțit cumva ce... Am fost atras rău de tot de poker. Am fost atras la modul în care, dacă intrai la mine în cameră, aveam o groază de foi pe perete lipite cu mâini de poker, cu situații de joc, cu statistici, cu tot. Citeam tot ce puteam, mă uitam, mă duceam până la oameni acasă care jucau pe bani mulți și îi rugam să stau în spatele lor la calculator să mă uit. Și mi-am aminte și acum când m-a pus un băiat să joc în locul lui cât s-a dus la baie și juca cu câte $500 pe masă. Nu, pe net, online. Juca cu câte $500 pe masă. Eu în momentul când mi-a dat mie să pun mâna pe mouse, mi-am jurat, am zis, orice carte prind eu foldez, adică nu puteam să mă joc cu banii ăia o mână, știi? Și nu, revenind la ce ai zis tu, lecții pe care le-am până târziu, până acum le-am purtat în legătură cu managementul banilor. M-am învățat să nu fiu rispitor, știi? Da, asta e o parte să am grijă cum plimb banii, în ce îi plimb, cum îi lucrez. Și, băi, nu vreau să o dau în materialism, dar te învață cumva să-ți creezi instinctul ăsta, știi, că trebuie să produci bani, trebuie să faci bani, pentru că, na, motivele sunt evidente. Și pe lângă partea asta de business și de matematică, de tot ce ai învățat prin poker, contactul cu oamenii, frate, stăteai la masă cu niște oameni, mai ții minte ce golani veneau seara la mese? Adică știai poveștile despre ei, știai de fiecare în parte ce dosar are și tot. Stăteai cu ei acolo și numai să-i auzi vorbind un alta, era mai incredibil, furai. Bă, să dea dracu, dacă stai așa să te gândești, multe chestii de genul ăsta, uite, cum ar fi cu pokerul, lumea ar zice, urât, nu știu, poate
poate atunci era un pic mai acceptat sau nu era, nu știu cum e mai rău. Băi, era boom atunci. Bine, noi n-am prins încă perioada aia de Da, am prins la limită perioada de aur. Mă refer în societate, așa, în tot arealul ăsta. Era ceva dirty. Nu prea era. Era ceva dirty. Într-adevăr, era asociat întotdeauna cu datorii, cu pierderi de case, de posesiuni, că pierzi casa. Era prea în bagabonțeală dat cumva. Mi-au cam aminte reacția familiei când au aflat prima dată că m-am jucat poker și am venit cu primii bani câștigați și am fluturat așa de fericire acasă. Greșeală. Mamă, și-au pus mâna la gură, gen, mamă, ce a făcut ăsta, se joacă pe bani, nu știu ce. Da. Să stai tu să explici tot procesul, bă, stai, că e un sport, e o matematică, e... Bă, sunt parțial de acord, știi de ce? Pentru că chiar și eu care, să zic că ca orice om am o părere mai bună despre mine decât aveam despre alții la vremea aia, eram atât de mult pe tăiș să mă duc în partea cealaltă, adică, nu știu, e unul din perioadele și momentele în care, nu știu, cumva cred că am avut și puțin noroc să mă mențin pe linia de plutire aia sănătoasă. Puteam foarte ușor să mă duc și devin ceva nasol. Știu foarte bine la ce te referi. Și ceva dirty, dar dacă ai norocul sau ocazia sau mintea să le experimenteze așa cum l-am experimentat noi la vremea aia, înveți foarte multe. Da, sunt de acord și într-adevăr pe muchie a fost pentru că, repet, ce oameni mai veneau prin locurile alea, știi? Și noi puștam fiind, te duceai, te trimiteau să le iei un sandwich, te trimiteau să le iei un pachet de țigări și cine știe data viitoare ce te puneau să faci și era de ajuns niciodată, da, și poate ți se schimba, știi, parcursul. A fost bine, nu știu, eu consider că am fost destul de maturi pentru perioada respectivă, știi? Am fost destul de maturi, adică ne-am înțeles cumva, să zic, ne-am apreciat cât de cât corect capacitățile și tot, știi, nu ne-am băgat la... Noi doi? Da. Dar gândește-te câți erau din 10 care se duceau nasol. Mi-aduc aminte cu nasoalele, da. Eu cel puțin mă vedeam, adică câteodată eram acolo în urma unuia dintre ei, știi? Și mă vedeam pus în situația asta. Nu știu, am avut mare noroc în chestii de genul ăsta. Nu știu exact dacă a fost iscusința sau norocul anume, dar uite, îți mai zic o chestie. Era printre singurele moduri de a manevra și de a produce bani la vârsta aia pentru noi și eu eram înnebunit, cel puțin școala văzând-o ca o pușcărie și vreau neapărat să scap, să se termine odată, să mă duc naibii la București și am și făcut ce aveam în cap de mic, doar am stat ani de zile și am gândit ce o să fac când ies de acolo. Era printre singurele lucruri pe care puteai să le faci. Buzău era un oraș mic, ce naiba puteai să inventezi la Buzău să zici că faci bani? Nu, asta a fost și la mine motivația principală. Era nașpa, știi, la o anumită vârstă să te duci, nu știu, să ieși la un suc și să stai să te uiți la meniu, să vezi, bă, cât costă sucul ăla, am bani destui în buzunar sau, nu știu, mai vai să ieși cu o fată pe afară. Asta a fost motivația principală. Nu puteai să ceri mereu, bă, vreau bani ca să mă oc aia, vreau bani să fac aia. Și a fost foarte tare când am ajuns prima dată, știi, să-mi iau o haină, o carte, să mă duc la mare pe banii ăștia câștigați. Ceea ce a durat o perioadă destul de lungă de timp. Mi-au aminte și la București, când m-am dus în primul an de facultate atunci, dacă ți-aduce aminte, aveam în apartament monitoarele și jucam câteva zeci de mese, 15-20 de mese deodată, adică continuasem. Dar ce m-a speriat cel mai tare este când, nu știu dacă ți-aduce aminte, dar noi am avut în Buzău un tip care a făcut câteva milioane de dolari din poker. Liviu Ignat avea, știi? Și ăla pentru noi fusese la momentul respectiv, mamă, ceva wow. Mai știam pe cineva, cred că au fost mai mulți care... Nu știu dacă milioane, dar asta milioane, adică câteva milioane de dolari și îți dai seama în momentul ăla ți se aprindeau toate antenele. Voi zici, bă, frate, ce a făcut ăsta? Nefiind diferența așa mare de vârstă între noi, știi? Și momentul meu de șoc așa a fost când mai mulți pe care știam că erau destul de bine la un nivel au ajunseseră să-și ia joburi, știi, să o taie cu pokerul, să plece pe afară și așa mai departe. Și atunci am avut un șoc, am avut așa un moment de trezire și am zis, bă, ia stai puțin, hai să o mai regândesc, să o iau de la capăt, știi, să o regândesc un pic. Și cred că a fost bine pentru că nu-i pentru oricine. Mulți zic, bă, ce stai, dai niște butoane și faci niște bani. Bă, frate, nu, e mult mai ușor să te duci la un job sigur. Tu te la un job sigur, știi că îți vine salariu, știi că dacă ești bolnav,
ești plătit în concediu și așa mai departe și una e să știi că secunda aia acolo ți-a schimbat luna, mănânci luna aia, plătești chiria sau nu, luna aia, adică nu-i pentru oricine și cred, sincer să zic, pentru mine nu era să o fac pe termen lung. Nu era, adică nu cred că făceam față. Mi se părea foarte, foarte complicat și îi respect enorm de mult pe cei care poate să trăiască din asta. Adică încă sunt băieți pe care îi știu din perioada aia și care încă fac asta. Cine s-a lansat, s-a dus și a rămas acolo. Și au rămas și crescut, chiar cu unul din ei vorbise în zilele trecute, postase că luase săptămânile trecute un turneu de vreo $7.000 sau ceva și am dat mesaj și am zis, bă, bravo, zic, fantastic cum ți-ai păstrat, frate, dedicarea și concentrarea atâția ani. Zic, cum ai putut, frate, atâția ani? Gen, bă, n-am avut de ales, știi, adică vreau să fiu liber, vreau să muncesc pentru mine și la asta mă pricep, știi, nu... Bă, ți oferă și unul dintre joburile de early times, așa, în care chiar puteai să faci asta indiferent de trei. În România, nu știu, la Buzău, na, ca să dau un exemplu, da, așa, știi? Da, e ceva exact, unic, e ceva exact, wow, cumva. Exact. Tu ca puștan să poți faci, dai click-uri și să vezi că n-ați vin bani, a fost una din experiențele pe care, cum câțiva oameni așa, știi, când mai vorbesc, se întâmplă involuntar să o aduc în discuție treaba asta, una din experiențele pe care le prețuiesc cel mai mult. Deci, atât de multe lucruri am învățat și cred că cum sunt în momentul ăsta, știi, și pe partea de management financiar, acolo se datorează, pentru că eu n-am învățat nicăieri. Sunt bazele. Eu la școală n-am învățat nimic de aia finanțe. a fost școala noastră, într-un fel, mai ales pe chestii de astea care și contau și ne și păsa de ele. Eu la facultate, după primul semestru, am plecat, am abandonat facultatea, n-am învățat nimic acolo. Nu știu ce idee aveam eu că înseamnă facultatea la momentul respectiv și furasem și eu curentul ăsta că cu bani din poker îmi cumpăram cărți. Cum să devii milionar, de la idee la bani, plouă cu bani și așa mai departe. De la idee la bani, cum se traduce? Think and Grow Rich? Think and Grow Rich, al lui Napoleon Hill, da. Îmi cumpărasem cărți, știi, aveam teancuri de cărți și încă le-am. Tot intram pe Elefant și luam pachete de alea de câte 8-10 cărți, știi. Mama. Citeam, subliniam cu markerul, citeam. Și mama, când vedeam, citeam acolo și îmi făceam așa o imagine ce înseamnă marketing, ce înseamnă finanțe, ce înseamnă bani, ziceam, mamă, vreau și eu neapărat, mă imaginam la costum. De-aia am avut o perioadă foarte prostească pe undeva pe la 18-19 ani în care am început să bag bani în haine, toată ziua cravată, toată ziua batistă de buzunar, sacou, mă duceam afară la un suc, nu puteam fără sacou, știi? Acum majoritatea le-am donat, hainele pe altele, restul serios? le mănâncă moliile, știi? Ceva de genul. Aia mă, ce era un lucru rău ăsta? Era un lucru rău că devenise cumva o obsesie așa. Merge? Da, merge. Devenise o obsesie, știi? Și ți-am zis ce părere am avut, nu știu dacă știi serialul Mad Men. Am văzut. Erau anii 60. Era un serial slow burn. Slow burn, exact. Erau anii 60, era perioada aia când papagalul te ducea peste tot. Nu conta ce făceai, cum făceai, cu vorba, dacă aveai vorba bună, erai îmbrăcat într-un costum și așa vindeai orice, frate, știi? Orice vindeai. Și să fuma și la clinica de toată ziua, ginecologie. Toată ziua. Erau cu țigările în mână, ții minte, și whisky-ul, aia era... De acolo am început să beau și whisky mult, în perioada aia. Bă, de atât de ciudat cum să schimbă erele astea. Uite, eu, de exemplu, când m-am apucat de filmat, frate, când mă întorceam acasă, sau, nu, de fapt, până acolo, să fuma așa în jurul meu în continuu. Puțeam a fum în continuu. Eu nu știu, toată lumea fuma. Și a dispărut chestia asta. A fost așa o tranziție de pe zi pe alta, știi? Aveai ceva cu ăla? Nu, e în regulă. Da, a fost o tranziție de pe zi pe alta. Păi purtai un tricou de la într-o seară, nu mai puteai pe ăla, trebuia să-l speli câteva zile să iasă fumul din el. Era crazy. Apropo și de poker, unde ne jucam în cafenea, Doamne, cât se întâmplau acolo și cât de mult mirosea țigări când te întorceai acasă. Aoleu, nu știu dacă pot să zic acum tot ce se întâmpla acolo. Man, nu știu, da, porceli, mari porceli. Da, știi, și asta zic, revenind la partea asta cu facultatea, am fost mințit de visul american cumva adus aici, știi? De chestia asta cu marketingul și după primul semestru acolo a fost de ajuns să-mi dau seama, a fost de ajuns să muncesc într-o firmă o perioadă scurtă de timp ce-i drept, dar numai ca să văd
ce înseamnă, știi, o structură în firmă, o ierarhie. Chiar vreau să te întreb dacă ai mai lucrat și în alte joburi decât în industria sportului, cum ar veni. Păi a fost singurul job, să zicem, unde pot să consider că am fost angajat, a fost când am muncit la o firmă de publicitate, dar eram, fiind la cel mai mic nivel, ne ocupam cu împărțirea de pliante, practic, și te duceai la diferite firme, la sediul lor și încercai cumva să le vinzi de ce să te angajeze pe tine să le faci spoturi publicitare, dar mare parte entry level-ul ăsta, eu nu știu, eram 5 oameni într-o mașină, plecam de dimineață, trebuia să mă scol pe la 5-6 dimineața, că munceam în sectorul 6 pe jos, te duceai la diferite blocuri, firme cu clientele și am prins iarna, adică gândește că am prins perioada de iarnă de muncă și era ok, câștigai 100 de lei pe zi, la vremea respectivă era mecherie 100 de lei, munceam, nu știu, 15 zile pe lună, o chestie. Stăteam amândoi atunci, nu? Da, ajungem și acolo. Da, stăteam amândoi și altă experiență pe piedestal cu asta cu pokerul a fost ultima zi de muncă, când știu că m-am trezit de la 5 dimineața, am stat în frig, am așteptat mașina aia să vină, că aveam un punct de întâlnire, m-au luat, am mers, ne-am făcut treaba, am împărțit pliantele, ne-am bifat toată ziua respectivă și undeva pe la ora 5 după amiază, că cam atunci terminam noi programul, sună șeful mare, șeful echipei și zice, bă, program dublu astăzi, că se apropie sărbătorile și trebuie să cât mai mult să facem. Și n-ai ce să faci. Program dublu, ești plătit dublu, în momentul ăla puteam să arunc banii, că nu voiam să plec acasă, dar plecai acasă, era ultima zi când te duceai. Și program dublu și s-a întâmplat că am terminat undeva pe la, nu știu, 12:30 noaptea tot. Nu aveam bani de taxi, nu mai circula nimic la ora aia, am luat-o frumos din sectorul 6 până unde stăteam noi pe jos. Telefonul ăla era o rablă la vremea respectivă, un Samsung S1, S2. Dacă era puțin frig afară, înghețat telefonul, GPS-ul ăla nu mergea. Și ia o frățică, că nici nu cunoști Bucureștiul, ia-o pe jos prin zăpadă, ningea de rupea, ghetele pline de apă, eram frânt și am ajuns acasă noaptea aia. Mi-aduc aminte că am dat drumul la apă fierbinte în cadă, m-am băgat în cadă și am adormit în cadă o perioadă bună de timp, pe care m-am trezit, m-am culcat și pe undeva pe la 11 dimineața aveam deja vreo 7-8 apeluri nepreluate, pentru că teoretic eu la 6 dimineața trebuia să o iau iar de la cap, să fiu din nou la muncă. Și am sunat în momentul ăla și i-am zis mai multe chestii, i-am zis, printre care ideea de bază a fost aia, că eu nu mă mai duc acolo, nu mai vreau să aud. M-am îmbolnăvit 2 săptămâni atunci, abia am avut putere după vreo 2-3 zile de zăcut să mă duc la farmacie să-mi iau niște medicamente. Dacă mi-au aminte bine, voi toți erați la Buzău în vacanța de iarnă, plecați în momentul ăla, pentru că eram singur. Știu că eram singur, sau poate Alex mai era, habar n-am. Da, erați la Buzău, știi, și a fost alea 2 săptămâni, mamă ce m-am îmbolnăvit atunci, rău a fost. Și o lecție bună, am învățat-o, am pus-o... Ții minte, iarna ești nebun, prin iarna am descoperit că am diabet în pana. Da, bă, exact, aia a fost iarna, da. Mi-aduc aminte când mi-ai zis. Bă, da, uite, referitor la noi doi, mă mai gândesc așa câteodată, toate suferințele astea, că practic așa poți să le zici, știi? Suferințe din care înveți câte ceva. Bă, am avut o însemnătate, pentru că după aia a fost un fel de reset. De atunci, numai în sus m-am dus, știi? Tot ce învățam, ai simțit chestia aplicam. Asta, nu? Tot ce învățam, aplicam. Și nu mai creșteam. Până și pe perioada asta de corona, eu tot simt că am crescut acolo un 1%, știi? Dar mai înainte, mereu, de la an la an a fost mereu creștere. Mereu am aplicat ce am învățat, știi? Da, înțeleg perfect ce zici și uite, referitor la asta, că n-ai zis și de perioada de corona și de tot, stăteam să mă gândesc, dacă se aduce aminte, e o vorbă într-unul din Batman, în film, când vine Bane și îl bate pe ăsta rău de tot și zice, îi zice exact așa în engleză, victory has defeated you, adică victoria te-a învins, în sensul că era atât de bun încât nu mai avea adversar, știi, și se relaxase și devenise neglijent, deja nu mai era... Și mi-am adus aminte chestia asta și am simțit-o pe pielea mea, în sensul că faza asta cu corona, știi, ce a venit și pandemia, bă, parcă eram destul de bine înainte, adică aveam propriu business, aveam o sală, mergeau bine clienți, era tot în regulă, după ce a venit direct puțin în cap, adică
închizi business-ul, clienții dispar în toate părți, chestii normale, adică de înțeles, știi, care se întâmplă, ceea ce m-a obligat să încerc să reinventez partea asta de job, știi, să găsesc alte metode să pot să îmi fac treaba, ceea ce mă bucur enorm de mult, că la următoarea pandemie știu că acum sunt antifragil, sunt imun la următoarea pandemie, adică nu mă mai prinde nepregătit. Eu cred că erai deja pregătit dinainte să se întâmple. Cred că mentalitatea ta acolo poate te-a făcut să fii pregătit de dinainte. Așa mă gândesc și eu de multe ori. Bă, orice ar veni și mereu, e un fel de aceeași poveste mereu. De asta, dacă ai mentalitatea bună, nu are ce să te lovească, știi? Mereu you float. Ești acolo. Și, adică te învață chestiile astea. Sunt sigur că sunt oameni care, la fel, dacă stai să vorbești cu ei, au experiențe de viață. Că am vorbit cu unii am rămas mască, zic, mamă, cât ai trăit un 20 ceva de ani, wow. Și înveți. Dar toate experiențele astea, dacă iei ce-i bun din ele, știi, și nu te plângi, adică nu te victimizezi, bă, mama, a venit pandemia asta, gata, m-a nenorocit. Și bă, ok, a venit pentru toată lumea, hai să văd ce fac de aici, ce scot de aici. Merge, dar e subțire linia asta, știi? Bă, sunt unii oameni care stau în safe zone acolo și când vine câte un val de ăsta nenorocit, ori pică primii, ori sunt acolo de joacă peste ei câte un șef care, intră în alte sacrificii. Sunt oamenii foarte de sus care ei prosperă în perioada asta, nu nicio treabă, că banii se tot fac. Odată ce ai avut sistemul ăla de-l faci și la bine și la rău, când vine haosul, tu ești ăla care rămâne în picioare. Și mai sunt și oamenii, pot să zic eu, ca noi, care ninja, cumva, trec prin tot arealul ăsta. Asta a fost nostru. Mie de ce mi-e frică totuși, și aici nu știu câtă putere aș putea să am, doar să mă, retrag cumva sau să mă relochez, ori în altă țară, ori în alt oraș. Mie că dacă să continuu într-un mod atât de negativ economic, o să rămână din ce în ce mai multă lume fără bani și să creează un efect în lanț. Eu cumva mă bazez pe oameni să aibă bani. De mult efectul ăsta în lanț, e deja de mult și se simte, știi, prin diferite arii, câte firme s-au închis, câte locuri, câte afaceri, știi? Este. Ar fi mișto, cumva, sau poate n-ar fi mișto, habar n-am, să te întorci sau nu să te întorci, sau să inventezi, să găsești o nouă metodă, știi, de schimb, să nu mai fie banul prima resursă. Habar n-am, nici nu pot, pentru că, uite, lumea se plânge de sistem în general, știi? Nu-mi place asta, nu-mi place partidul ăsta, nu-mi place ce face politicianul X, dar dacă întrebi un om, bă, dar tu cum vezi sistemul perfect? Nu cred că poate să-ți dea cineva un răspuns, știi? Cum vezi sistemul perfect? Ce poate să fie sistemul perfect? E perfect pentru cineva, nu e perfect pentru altcineva, adică asta vreau să zic, e foarte dificil și dacă ai avea puterea cumva, să zic, să rezolvi tu ceva, să găsești tu soluția, care e soluția, adică nu, de unde o scoți? Sunt prin multe lucruri pe care le poți schimba în bine. Da. Sunt două probleme. Una este neștiința, a doua este, cum să zic eu, lipsa disciplinei. Dar tu trebuie să ții în calcul, dacă se schimbă în bine pentru cineva, nu mai e bine pentru altcineva, știi? Cui îi convine, să zic, îți dau un exemplu, oamenii să fie toți educați sau să fie toți sănătoși? Se pierde pe altă parte, da? Bă, uite, eu cred că o să vină în viața noastră, deci nu până murim noi, o să apară o perioadă pe care o poți numi renaștere modernă. Exact cum a fost renașterea înainte. Eu cred că a venit tot valul ăsta de haos, distrugere, multe sisteme pică, pentru că sistemele noastre sunt învechite. Îți dau un exemplu, școala. Sunt învechite cu spume. Dar la un moment dat, mai ales din tot accesul ăsta pe care îl avem la internet, se va desface o nouă viață, o nouă renaștere de asta. Pentru că cât crezi că am mai rezistat pe bune să trăim în continuare în mocirla asta, în soampul ăsta în care e materialism dus la cote excesive, cât mai poți, că lumea deja nu mai suportă. Uite, de când a venit Trump, s-a mai tăiat din political correctness-ul ăla tâmpit.
Bine, suntem influențați foarte mult de americani care ce visează azi să cred whisky cu gheață și a doua zi vin la tine și te ceartă că de ce nu i acorzi drepturile pe care le-a visat el azi noapte și chestii de genul ăsta. Da, să știi că și am simțit de ceva timp că urmează așa ceva, un eveniment, că n-are cum, știi, reveni la ciclicitatea aia, mereu se întâmplă și parcă prea a fost așa statică perioada, știi, situația. Că e bine, că e rău, habar n-am. Eu personal regret extrem de mult că mi-aș fi dorit când o să am copil, știi, cumva să trăiască chestii pe care le-am trăit eu în copilărie sau tata ce mi-a povestea, știi, mai avansate, știi, chestiile astea mai umane. Și nu știu dacă o să mai aibă ocazie, că eu personal mi-aș face datoria, mi-aș da tot interesul cumva să-l duc în direcția aia, dar nu știu dacă îți mai permite. Ce faci? Nu-l dai la școală? Îl duci la școală? Ce eu faci? Nu cred că o să-l dau la școală pe al meu. Am unul pe drum. Un băiat. Eu cred că până o să fie el bun de dat la școală, o să se schimbe treaba. Și dacă nu se schimbă, o să am eu grijă să găsesc alternativa potrivită. Dar, mă gândesc la ce mentalitatea mea am eu, o să fac în așa fel încât să nu se mai lovească de 40 de ziduri pe care le-am întâlnit noi când eram copii mici, când eram la liceu și așa mai departe. Tot sistemul ăsta, că o fi el românesc, că o fi american, e foarte învechit. Consumăm prea mult timp și ne mișcăm prea încet la ce tehnologie avem. Uite, cum e asta cu pandemia și măsurile care sunt acum. Frate, dacă eu eram liderul unei țări, unui oraș și al unui oraș, că aveam destul leverage să fac presiune mai sus. Peste noapte schimbam multe lucruri. Cum e cu școala online și cu asta, mai ales în prilejul ăsta, că acum avem nevoie de soluții, vezi, Doamne, dacă vrea cineva să le accepte bine, dacă nu, poți să schimbi multe. E un moment propice să schimbi foarte multe lucruri în bine. Cum ar fi școala, nu știu, eu te dau un exemplu cu școala, că acolo mi se pare foarte mult de rezolvat. Păi e normal, că e educație, e bază. Teoretic așa te-ai gândi de acolo. Nu știu, deși toate imperiile care au fost până acum au picat la un moment dat, nu? Au câteva sute de ani durate de viață imperiile. Vine altul, te cucerește sau se strâng alte popoare mai mici și așa mai departe. Cam așa au avut sistemul, dacă stai să urmărești. Extrem de mult s-a pus accentul pe educație, sub toate formele ei, da? Extrem de mult accent s-a pus pe partea asta de dezvoltare fizică, de sport, da. E de înțeles pe vremea respectivă că se purtau multe războaie. Și asta totuși, zici pe vremuri. Da, pe vremuri vorbesc. Adică, mie îmi place mult de tot să mă duc în trecut, știi, mereu să stau și să urmăresc ce s-a întâmplat acolo. Stau și despic firul în patru și analizez de ce au făcut aia și totuși de ce n-a fost bine, pentru că ar fi trebuit să existe și în momentul ăsta Imperiul Roman sau Imperiul Egiptean sau așa mai departe. De ce nu sunt și în momentul ăsta, știi? Adică ce s-a întâmplat? Că uite-te și tu ce civilizații prospere, ce au creat. Adică vreau să zic, undeva cred că ești sortit în cercul ăsta vicios, undeva oricât s-ar schimba, ar avea un efect pe termen scurt, mediu, dar pe termen lung cred că cumva e sortit să vină altceva, e sortit schimbării. Nu știu cum să-ți descriu mai bine exact, dar cred că înțelegi la ce mă refer. Uite, apropo de ciclul ăsta, mie mi se pare că suntem în momentul în care se repetă. Corectează-mă dacă greșesc. Nu e așa că în antichitate era desfrâura sexual la fel cum se manifestă în ziua de azi? Da. Mie acolo mi se pare că suntem. Era... Adică am putea să ne inspirăm cam ce a fost imediat după. Ce a fost? Era ok, da? Era, dacă stai să compari cum e și acum, era libertate, liberalism, da? Pe vremea aia. Acum mult timp, cât sunt? 2500 de ani, să zicem. Da? După aia ce a venit? Urât. Reforme mari, religioase, creștine. A mai trecut o perioadă în care a fost puțin haos, după aia Dark Age. Era, să zice,
s-au făcut niște studii că lumea era mult mai proastă, cum ar veni, mult mai needucată în Dark Ages decât era în Antichitate. Pentru că în Antichitate era, de exemplu, nu mai știu cum se numește, unde exploda vulcanul. La Vezuviu zici? În Italia, la Romani, sau nu mai știu unde era. Ok. În fine, era scris pe perete în stil graffiti. Și oamenii de știință ce au dedus din chestia asta? Că erau printre oameni destul de deștepți încât să scrie pe perete un mesaj și majoritatea populației destul de deșteaptă să-l citească și să-l înțeleagă. La fel ca în ziua de azi. Pe parcurs, după aia, lumea a decăzut, a intrat în Dark Ages în care nu mai era destulă educație și la un moment dat a venit din nou renașterea. Deci dacă poți să te inspiri măcar așa de suprafață, cumva... Da, nu vreau să intru în multe detalii aici, dar îmi place paralela pe care ai făcut-o cu partea asta de libertinaj și desfrâu și ce a fost atunci, cumva că a atras o schimbare, știi, parcă a forțat o schimbare și în momentul ăsta e un punct critic acum mea și sunt puțin dezgustat să discut de unele aspecte care chiar există și unele sunt și legale în momentul ăsta, dar într-adevăr sunt niște lucruri care pot să le consider cumva împotriva... Da, dar ce schimbări a atras? Păi negative într-o primă fază și după poți să consider pozitive, nu? Din ce știu eu, a atras niște schimbări mega, cum să zic eu, conservatoare, care încă s-au păstrat până în prezent cumva. Mă refer la creștinism și la toate regulile care s-au impus atunci, știi? Că, na, din ce se știe bine, acum poate mai exagerez și eu sau mai greșesc pe aici, pe acolo, fiind influențat, nu știu, de filme sau de chestii de genul ăsta, dar a fost o perioadă în care era mult mai mult desfrâu de asta pe față, de exemplu, homosexualitate în rândul liderilor din administrația romană, că au tot scris din rândul lor despre asta. Absolut. Știi? Și după aia a fost o perioadă în care papa tot să băga din ce în ce mai mult în viața socială a oamenilor, au apărut atâtea norme și cumva de atunci a rămas, mai ales pe plan european, stilul un bărbat și o femeie și cam acolo, cam tăia capul și te biciuia dacă o ardeai altfel, știi? Și ușor. Pentru că între noi fie vorba, eu cred că natura umană care se manifestă astăzi, de genul homosexualitate sau, mă rog, ce dracu mai apărut între timp, asta cred că a existat dintotdeauna cumva. Numai că din nou i-a venit rândul să se manifeste și din nou lumea reacționează. Că asta e tema generală, asta e ciclicitatea, știi? Cum o interpretezi, cum nu o interpretezi, ține de tine. Oricum sunt evenimente care, indiferent dacă oamenii au putut să le, nu știu, să le prevadă din timp sau să le anticipeze, nu au avut ce să facă, știi? Adică sunt unele chestii la care omul stă în fața destinului și ce să facă. Și eu simt, exact ce ziceai tu mai devreme, cumva că urmează o schimbare. Tu ai zis renaștere acum, adică i-ai dat un nume mișto, ceva foarte optimist. Și adaugă și internet și tehnologie. Acum depinde ce renaștere e, că nu știu dacă mai vezi scene de alea prin filme cu oameni cu căști și cu ochelari de aia cu realitate virtuală, ceva pierduți acolo, știi? Adică depinde în ce direcție renașterea asta. Păi tu te gândești vreodată așa cam în ce direcție se duce omenirea, să zicem, cu totul? Te gândești la asta? Bă, oricum nu știu în ce direcție se duce, știu în ce direcție nu se duce. A ajuns să fie o minoritate, cea care, atunci renașterea ce a presupus? A presupus cultură extrem de multă, nu? Iluminare, artă, s-au investit foarte mulți bani în artă în momentul ăla, invenții, asta cred că o să vine din nou, da. Depinde cât de repede să mișcă, dacă o prindem noi să fim în viață, dar vine, ori vine la... Știu, ce însemna artă în momentul respectiv? Ți-aduce aminte, de ce picturi, ce sculpturi erau, Tot e loc, mereu e loc. Ai văzut ce înseamnă arta acum? Dai cu stingătorul de foc pe un perete, faci un X și ăla e gata, ăla e tablou pe care ai făcut, adică sunt tot felul de galerii de-astea de artă care ai văzut ce ciudățenii promovează, știi? Care sunt considerate arte. Tot există jos, gândește-te câte mijloace noi s-au inventat și reinventat de a crea lucruri cu adevărat interesante. Fie că e, nu știu,
că până la urmă și cinematografia poți deja să o bagi acolo. Da, există de puțin timp. Știi? Are, mă, cinematografia da, dar față de pictură, și poate, mai bine. Pictura de cât timp există? Da, și în Renaștere a avut un rol. Pictura e din peșteri. Nu. S-a pictat și în peșteri, știi? Uite, chiar vorbeam cu Eugen mai devreme. Eu am comparat, de exemplu, internetul ca invenție. Îl întrebam așa, zic, ce ți se pare că cu ce se compară? Și mi-a dat un exemplu. Mie personal, mi se pare, vis-a-vis de teoria asta a ciclurilor, că se compară cu focul. Internetul e al doilea foc care a apărut. Da, și foarte interesantă de cât timp comparația. avem internetul? 50 de ani așa, cu indulgență. Adevărat, da? 50 sunt? Păi cât internet? Sunt? Păi suntem în 2020. Și din 2000 în spate, cât? 30? Da? Chiar așa, un 50? Mamă, nu mă gândeam. Internetul 50 de ani. Poate că a fost ideea făcută în 60, dar cam prin 70-80 parcă a prins formă. Sunt 50 de ani. Gândește-te că ești în trecut și abia de 50 de ani s-a descoperit focul. Da, numai că aici se mișcă cam altfel, nu vezi, cu internetul. Se mișcă mai repede. Se mișcă mult mai repede, da, enorm de repede. Asta e, da, se dar totuși stai așa. Epoca vitezei, nu? Gândește-te cât de proști suntem și cât de prost folosim internetul și cât potențial poate să aibă. Sunt perfect conștient. Sunt sigur că sunt oameni care îl folosesc la potențialul lui maxim, știi? Cum o să fim prin internetul de care dispunem azi peste 500 de ani? No, nici nu eu sunt mă mic. Nici nu poți să-mi zic cu minte acolo ce înseamnă peste 500 de ani. Eu am încercat să mă gândesc câteodată cum o să fim, de exemplu, peste 500.000 de ani. Fără nicio mișto, gândește-te că o să frate, păi, focul a fost descoperit acum 2 milioane de ani, dacă mi-aduc aminte bine. Da. Sper că nu greșesc. Dacă am așa ceva. Da. Sunt 2 milioane de ani. De când avem focul până acum sunt 2 milioane de ani. Nu cred, mă, milioane. Nu? Dar cât n-ai băie? Nu, asta e procesul întreg de evoluție. Ce zici tu de 2 milioane de ani? Nu știu, cred că sute de mii de ani. Agricultura știu că a fost descoperită parcă acum 100.000 de ani. Dacă nu mă înșel. Deci cât ar putea să fie? 500.000 de ani? N-am date exacte. Ar avea sens, în fine. Dacă agricultura a fost făcută acum 100.000 de ani, în fine. Totuși, peste 100.000 de ani de acum încolo, după ce am descoperit internetul, tu unde crezi că ajungi? Da, uite, mai gândește-te la un scenariu pe care mi-l pun în cap destul de des și n-am răspuns la el, nu știu. Gândește-te cumva că vine ceva, da? Cum vrei tu să o numești, apocalipsă, orice, și practic tot ce e în momentul ăsta material se nivelează, da? Deci nu mai există resursele pe care le ai în momentul ăsta. E ruină totul, da? E distrus totul. Dar omul totuși supraviețuiește. De ce se distruge tot? Am zis, nu știu, un război nuclear, orice, un cataclism, ceva, se distrug. Rămân ruine, adică, da? Rămân ruine. Da. Ruine rămân, ce-i drept, da? Și viața merge înainte. Dar cumva să zicem că viața, da, merge înainte. Omul cu cunoștințele de acum, da? Pe care le ai acum. Teoretic te-ai gândit că ar trebui mai repede, nu să pui totul pe picioare iar. Nu crezi totuși că chiar dacă ai cunoștințele de acum, închipuie-te tu, pune-te tu în situația asta. Te trezești deodată, da? Totul în jur e ruină și trebuie să o iei de la zero. Ce faci? Nu poți. Nu poți, asta zic. Trebuie deși ai cunoștințele. Trebuie reset total. Tu în mintea ta ai skyscraperele, ai avioanele, lasă-mă că și eu cred în teoria asta că am mai fost odată ce suntem acum, nu? Nu m-am referit exact la asta, deși știu teoria și mi-am luat-o în calcul enorm de mult și am gândit-o. Ideea e următoarea, că este posibil. Ce-i sub pământ e enorm de mult. Gândește-te că... Să găsești dovezi, zici tu? Da, e enorm de mult. Deci ce se află sub pământ? Știi de ce? Îți dau un exemplu. Cum găsești tu chestia asta în pământ? Memoria asta care avem noi pe carduri, pe harduri, pe internet. Cum o găsești în pământ? Nu, dar vreau să zic... Știi? Te gândești că, au mai existat structuri sau ceva, știi, sau ceva tehnologie. Da, într-adevăr, e pierdută în timp. Nu mă zic cum mai găsești acum. Da, e acolo. Gândește-te că abia de curând, nu știu, 20 de ani poate au descoperit în Turcia, la un loc se numește Göbekli Tepe, o întreagă structură imensă,
ca un fel de templu, zic, cu roci imense, vorbim de tone, da? Deci ceva asemănător, nu în aceeași proporție cu piramidele, dar se vede clar că acolo e o arhitectură și o inginerie. În ce zonă? În Turcia. Ok. Ideea este că au datat cumva că structura asta a fost făcută acum vreo 12.000 de ani, moment în care se știe exact istoric că în Turcia nu existau decât în locația aia vânători cu legători, atâta. Cum a fost posibil ca vânătorii aia cu legători, deodată peste noapte, să-și organizeze forța de muncă? Se zice că a fost acolo cam un șantier de vreo 2000 de oameni au lucrat la... Nici izvoarele istorice nu prea ne ajută cu dovezi, pentru că nu prea era cam în dar totul, nu se știau multe lucruri, nu? Ei, specialiștii care au mers pe teren și au cercetat, ei vin cu explicația asta. Da, bă, vânătorii ăștia și culegătorii ăștia sunt mai deștepți decât credem noi. Ei au. Dar tu înțelegi ce înseamnă o structură de asta imensă? Dar cum ne-am putea da seama dacă au fost sau nu acolo? Cum am putea să avem dovezi? Ce anume să fie vânător? Că s-a întâmplat ceva acolo care ar fi putut fi o civilizație care să facă chestiile astea. Păi nu avem dovezile unei alte civilizații, dar e locul respectiv care e o structură... Pe asta zic că e dovadă în sine mai degrabă, da, decât să te mai gândești că nu e o structură de genialitate imensă acolo ce se întâmplă. Nu știam. Și este o structură care ulterior a fost clar îngropată în pietriș și nisipi în mod intenționat, a fost ascunsă. Sunt academicienii care vin cu teoria, bă, domne, au făcut ei un templu de rugăciune, ăștia vânătorii cu legătorii, și la un moment dat, din cauza că, gândește-te 2000 de oameni să muncească pe un șantier, îți trebuie apă și îți trebuie mâncare. La un moment dat n-au mai procurat resursele astea în măsură și au trebuit să abandoneze. Okay. Și e altă teorie care se opune cumva mainstream-ului de academicieni, care zice, bă, clar acolo este o civilizație avansată despre care noi nu avem informații, care a fost prezentă în mai multe locuri pe glob. Drept urmare, uite, metodele arhitecturale, simbolurile, tot se regăsesc și aici, și aici, și aici, și aici, știi? Deci clar trebuie să fie un punct comun. Și se refereau la niște sculpturi, știi, în piatră, niște personaje ciudate, o formă așa de umanoid. Dar din ce perioadă aproximau? Ei au zis că 12.000 de ani. Deci acum 12.000 de ani, cam așa au zis ei. Cam asta era perioada pe care... La egiptenii? Egiptenii sunt, să zicem, acum... Cei mai vechi. Da, dar la fel, același tip care se opune mainstream-ului de academicieni vine și zice, bă, n-au cum piramidele să aibă 5.000 de ani, știi, clar sunt mult mai vechi de atât. Și vine cu dovezi, vin cu tot felul de dovezi, adică oamenii nu vorbesc ca iurea, vin cu tot felul de dovezi, cum că sunt eroziuni făcute de apă, care ar fi putut fi făcute doar de ploi torențiale, care ar fi durat ani de zile în perioada respectivă, și ultima dată când au fost ploi torențiale în zona aia a fost acum, nu știu, 20.000 de ani, știi? Adică vreau să zic, dacă ar fi cumva să mai fi existat o civilizație, ai un caz puternic pentru asta, că sunt multe dovezi, știi? Enorm de multe dovezi în direcția asta. Acum faza mișto e alta și a întrebat cineva, bă, dar de ce a dispărut civilizația asta? Sau unde sunt? De ce au dispărut? Și ăsta a zis, bă, clar s-a întâmplat un cataclism, a fost ceva care i-a afectat, știi? Un cataclism în zona lor. Fii atent ce se întâmplă. El a zis că un asteroid a lovit Pământul, a încălzit atât de mult suprafața unde a lovit, încât a lovit undeva prin America de Nord. Ok. Încât suprafețele de gheață de acolo s-au dezghețat, au provocat inundații și ăștia au trebuit să migreze. Și ăștia au zis, bă, vorbești gratis că n-ai dovezi. Și culmea, în 2019 au făcut ăștia niște săpături cu ultima aparatură de asta, LiDAR, mi se pare că se numește, de văd în pământ cu infraroșu, cu tot, da. Și au găsit craterul de asteroid. Deci clar, acum 12.000 de ani se pupă fix. A lovit acolo un asteroid, a dezghețat, a inundat, ăștia au trebuit să migreze și se zice cumva că ar fi încercat să restarteze civilizația în zonele astea respective, dar n-au reușit, pentru că ei fiind extrem de avansați, s-au dus și au încercat să vorbească cu niște vânători, cu legători, care nu s-a putut face conexiune acolo, da. Și gândește-te că s-atâtea... Știi că încă există pe glob insule micuțe cu triburi de 50 de oameni care n-au avut contact cu oamenii. Da. Și știi că dacă te duci la ea cu un laptop sau cu ceva, îți dai seama ce reacție au. Adică n-ai cum cu aia vreodată să construiești Unde ceva. Unde sunt insulele astea? În ce părți? Bă, dacă nu mă înșel, undeva prin zona asta de Africa
Ok. Africa Centrală ceva. Și în zonă chiar mai estică am văzut, dar nici de cum în zona vestică. În zona vestică, frate, ce ține de continent, de Americi, a fost călcat în picioare de mult. Mi se pare incredibilă următoarea fază. Când Cristofor Columb a ajuns în America, erau deja oameni acolo și semănau leit cu oamenii din zona de est a Asiei, frate, care au călătorit prin nord pe la Polul Nord, acum mult timp, nu mai știu când. Era podul de gheață acolo. Care între timp mi se pare că s-a... Da. Nu știu, migrat, a fost o perioadă în care puteai să treci ușor. Da, era un pod de gheață. Să ajungi în Canada, din China, cum ar veni Coreea, și după aia nu s-a mai putut. Știi că la un moment dat au trăit acolo mult timp, pentru că nu au putut să întoarcă înapoi. Într-adevăr, s-au făcut niște teste ADN ale populației din zona asta de America de Sud, cu populație din Australia și în proporție imensă au același ADN, ceea ce nu se poate explica decât prin migrație. Nu prea știu de australieni, dar știu că sunt puțini aborigeni sau cum le zice. Dar în fine, uite cu ăștia, frate, care aveau tot așa religia asta șamanistă din unde vânau reni și de-astea, cum le zice, balene cu țepușa pe malul înghețat, au călătorit în Canada, au rămas în Canada, au rămas în America și au ajuns în pana mea până în cei jos, Argentina, Brazilia, Chile, ce naiba mai e pe acolo, frate, îți dai seama? Pentru o bună perioadă de timp eu am fost fascinat de Egiptul Antic, dar după ce am studiat puțin mai mult de America de Sud, de ce s-a întâmplat acolo și vorbesc de era precolumbiană, mi-am îndreptat atenția în partea aia. Nu cred că am mai văzut undeva spiritualitate atât de mare ca acolo. Wow, de la mama ei. Deci e ceva acolo. Pentru că și băieții aia care au plecat și au ajuns acolo, de unde vin? Au venit din Africa, s-au dus Europa, e ceva acolo, da. Orientul Mijlociu, India, Asia, chiar. Adică a durat mult până au ajuns acolo. Și ei sunt cumva, cum să zic eu, cei din urmă sunt cei din tâi, cum ar veni, pentru că ei au rămas, mă rog, i-au purificat americanii frumos și singurii care au mai rămas sunt tot ăștia de unde s-a plecat după coasta aia de est a Asiei. Ei sunt de la bază, ei sunt cei mai apropiați oameni de cum era omul pe vremuri. De asta mi se pare foarte interesantă cultura asta lor. Chiar. Dar au rămas puțini. Te uiți la ei numai zâmbet. Bine, și multă poveste. Intrăm acum, uite, citeam și pe partea asta de sexualitate. Aveau chestia asta de... Știi că e și gluma aia, că te duci la un eschimos și se dă pe nevastă sa. Era o caterincă de asta. Astea, cum ar veni, că sunt niște culturi, cum ar veni, niște stiluri de viață care datează de cum erau oamenii pe vremuri, gen, nu antichitate, cum se cheamă asta? E neolitic sau, mă rog. Ok. În care, de exemplu, erau triburi care când se împerecheau toți odată și dacă erau, să zicem, 200 de perechi, nu știau al cui e copilul. Și aveau grijă toți. Și aveau grijă de fiecare copil care își punea lui. Man, gândește-te la asta, că îți rupe minte. Nu poți să înțelegi. Ce înseamnă asta? Explică-i cuiva pe stradă. Nu înțeleg, dar sună ciudat și mi se pare ciudat. Dar e ceva acolo. Și e ceva care, apropo de ciclu, mult arc peste timp durează până o să înțelegem lucrurile așa cum le-au înțeles ei. Da, din punct de vedere... Pentru că ei au avut milioane de ani, probabil, ca organism, ca ființă, ca specie, de-au ajuns până acolo. Mult, imens arcul ăsta peste timp. Ce m-a fascinat pe mine în America de Sud, că dădeau copiilor o băutură, o linguriță de ayahuasca, știi? La naștere, cum se nășteau, le băgau o linguriță pe gât. Da. Chestia este fascinantă, de fapt, unde vreau să ajung este că noi avem, din câte am înțeles, niște glande, cumva, care anulează, dacă bei lichidul, anulează efectul, știi? Halucinogen și de transă, și ei din 150.000 de specii de plante care există în pădurea aia tropicală acolo, au găsit fix aia singură care anulează glandele tale ca să poți să o bei.
poți să zici gen sistemul trial and error. Bă, ai încercat toate 150.000 și ai găsit-o pe aia bună. Aia, N-ai cum, frate. E aproape altceva de infinit, acolo. frate. Când omul bântuia natura, efectiv. Și încă o chestie care m-a fascinat enorm de mult la ei, n-aveau simțul materialismului. Deși construiau piramide, da, deci construiau situri imense, nu era din materialism asta. Gândește-te că ei foloseau aurul să-și facă lingurițe, farfurii, arme, săbii. Și când au venit conquistadorii atunci să-i jefuiască și să-i îmbolnăvească și practic să-i decimeze în 50 de ani, au omorât pe toți, ți minte că au fost întrebați de către populația de acolo, de către băștinași, au zis, bă, dar ce aveți voi cu aurul ăsta de-l vreți așa toți, sunteți toți disperați să veniți după el? Și mi-am aminte că, nu mai știu exact dacă Cortez sau alt conquistador a zis la un moment dat că am o boală de inimă atât de rea pe care numai aurul poate să-mi o vindece, știi? Și cam aia a fost povestea lor acolo. Oameni care au trăit în pace, izolați, prosperi, da? Au avut sistemul lor. Vezi, foarte, foarte bine bătut în cuie sistemul lor de legi. Sunt de acord, dar uite, unii te-ar contrazice zicând că se făceau multe sacrificii umane, de exemplu. Se făceau, într-adevăr, a fost găsit un sit cu câteva zeci de copii, parcă, care pare că ar fi fost parte dintr-un ritual de sacrificiu, într-adevăr. Aia a fost cultura, bă, acolo s-au născut. Tu gândește-te că pentru ei sacrificiu nu era ceva nașpa. Asta zic, ei nu fugeau de sacrificiu, ei erau onoare să fie sacrificați. Dar vezi, chestiile astea, cum au fost și astea, le-am mai zis, bă, parcă sunt din altă categorie, dar e o categorie care, deși pare brutală, crudă, are ceva acolo. E o chestie care pare strange, da, eu dar tot pare umană cumva. Cred că ne e cumva... Mie îmi sună sacrificiu uman, îmi sună uman cumva. Deși e nebunesc și erau depinde cum privești sacrificiul uman, că depinde la ce te referi. Că... De ce făcea cineva jertfă? Zic că nu o făcea umană, făcea animale. Nu, aia era parte din religia lor. Dar ce însemna pentru ei? Însemna ceva, da? Păi însemna o mulțumire a divinităților în care credeau ei în momentul respectiv. Aveau niște semne pe care le interpreta șamanul satului, preotul, șamanul, vraciu, cum vrei să-i zici. Eu cred că erau niște energii. Și atunci când făceau jertfele astea, cumva să conectau cu schimbul ăsta de a da și a primi. Băi, aici e toată controversa, să zic așa, pe care s-a tot discutat. Se conectau sau doar credeau că se conectează? Uite, gândește-te. Și... Dacă mai transpune în locul lor, până și asta cu sacrificiile umane, cumva cred că avea o însemnătate pe care o simțeai. Cumva. Eu înțeleg ce zici, înțeleg unde vrei să te duci tot pe partea asta de altă dimensiune, de spiritualitate, de tot. Cumva sunt toate combinate. E o temă, din nou, și asta e o temă care a străbătut multe civilizații de-a lungul timpului. Gândește-te când credeai că oamenii sunt primitivi, da? Vorbesc de departe de tot, da? Deci de mult departe de antichitate, da? De preistorie, de bâte, de foc, abia descoperit focul și s-a crezut mult timp despre ei că sunt primitivi. Și făcându-se în continuare mai multe descoperiri și-au dat seama că aveau ritualuri de îngropare a morților, aveau niște dansuri pe care le făceau, niște obiecte pe care le puneau morților, adică deja aveau noțiunea de ceva mai sus de ei, știi? De unde se trezește omul deodată? Abia a descoperit focul, știe să-și prepare hrana, da? Știe să-și înghețe mâncarea, să o mănânce mai târziu, începe să facă picturi rupestre. De unde are deodată noțiunea de divinitate? Deodată se trezește și zice, bă, trebuie să fac ritualul ăsta de înmormântare pentru sufletul lui, că se duce în altă parte. Adică de unde deodată noțiunea asta de divinitate, care se pare că se transmite sub diferite forme, da? Că sunt atâtea panteoane, da? Vorbim de panteonul grecilor, al egiptenilor, al nordicilor, adică sunt multe divinități, cred că sunt mii de divinități făcute de-a lungul timpului pentru orice fenomen, pentru orice s-a inventat cât o divinitate, cât un zeu. Eu cred că oamenii erau zei. Știi cartea asta, nu? Când e o carte, dacă nu mă înșel, când zeii umblau pe pământ sau ceva de genul se numește și face cumva referire la metafora asta că de fapt omul era un zeu. Aveau puterea de a înțelege natura foarte bine. Eu așa cred. Și uite, gândește, transpune-te în trecut, în scenariile astea despre care discutăm. Aveai niște semeni, da?
Și să zicem că, în colaborare sau solo, tu puteai supraviețuiești fără nicio problemă. Erai ca delfinul în apă, da? N-aveai, erai tot așa, 2 mâini, 2 picioare, prindeai mâncarea, în rest, ce aveai de făcut? Da, mă, dar vezi, asta e chestia. Ei au reușit să evolueze tocmai prin faptul că n-au rămas singuri, că Păi da, dar zi-mi o chestie, ce făceai? Care era programul tău? Oamenii erau 100% spirituali, man. Simțeau ce în jurul lor, simțeau gravitația, pământul, soarele, asta tot fără era în să-și dea jurul seama, lor. într-adevăr. Nu era cum e acum, e o iluzie optică tot ce vezi în jur, știi? Aveau feeling-ul ăla mult mai mult conectat cu ce era în jur. Unii poate aveau har, să zicem așa, da? Unii n-aveau, unii, nu știu, erau mai monkey, să zicem așa. Și tu stăteai. Și este un skill, că aici vreau să ajung, un skill, un talent, un har, de a simți ce este în jurul tău ca specie fără să ai contact verbal sau vizual cu ei. Eu asta cred. Asta mi se pare o chestie pe care o poți face și acum. O să-ți recomand să te uiți la un documentar film făcut, are vreo oră și 20 de minute pe Netflix și se numește Profesorul meu Caracatița sau ceva de genul, My Octopus Teacher, și e vorba de un tip care face ce faci tu, să știi, ca și job. Făcea montaje video, documentare, se ducea prin Africa și stătea cu triburile de vânători și era fascinat de ei, de în ce contact, și acum vorbim de anii noștri, în ce contact erau cu natura și cum interpretau toate semnele și cum înțelegeau tot. Ca să scurtez povestea, la un moment dat îl acaparează atât de tare stresul muncii, încât renunță pentru 1 an de zile la perioada de filmat și începe să facă scufundări. Nu mai țin minte exact în ce zonă era, dar face scufundări și consideră că intră fără costum de scafandru, consideră că să fie cu pielea, contact direct cu apa și cu fauna și cu flora din mare, și găsește o caracatiță pe care începe să o filmeze și să o pozeze ușor. Și îi vine o idee nebunească și zice, dacă aș veni în fiecare zi în locul ăsta unde era bârlogul caracatiței, dacă aș veni în fiecare zi, ce s-ar întâmpla? Și o să rămâi fascinat de ce vezi ce se întâmplă acolo, pentru că noi nu știm mare lucru despre animalele marine în afară de, nu știu, de delfin sau de ceva, ce conexiune au cu omul. Să vezi ce conexiune creează un om care practic nu avea experiență în partea asta de biologie marină, să vezi ce conexiune creează cu caracatița asta. Ca și cu un câine, nu știu, care când te vede vine și te ia în brațe. Așa venea caracatița, când îl vedea, îl recunoștea și ieșea din bârlog imediat și îl lua în brațe, frate. Adică o să descoperi niște chestii fantastice. Vreau să zic că încă se poate în prezent, cumva, să te conectezi cu ce zici tu, cu chestii care erau înainte la ordinea zilei, adică automate, nășteai acolo în mediul ăla și deja erai conectat. Știi cât de simplu mi se pare mie că este? Ne luăm de mână acum și mergem acolo, nu vrem noi. E aici. Ești pregătit, știi? Da, ca om, ești pregătit să renunți la tot? Nu. Asta zic. Nu poți renunți la oraș. Ești pregătit să renunți la tot? Natura și țara e ceva minunat, dar momentan nu am puterea. Asta zic, adică despre asta e vorba, știi? Sunt oameni care, s-au mutat la țară cu totul, s-au rupt de oraș cu totul. Unii au reușit să trăiască, alții au fost nevoiți cumva să se întoarcă sau să aibă contact în continuare cu oamenii, pentru că trebuie să ai o sursă de venit, trebuie să ai ce să mănânci. Asta e problema. Ține de tine. Gândește, ai o familie, știi? Cumva și familia trebuie să fie pe aceeași lungime de undă cu tine. Să zicem că tu cu soția, cu prietena, cu cine vrei, cumva reușiți să vă rupeți de oraș și să vă împăcați cu gândul de a trăi la țară sau la munte sau undeva izolați de lume, da? Izolați. Dar se naște copilul. Copilul ăla cumva e pe stilul vechi, nu cum era înainte când se nășteau la țară, dar învață niște valori fantastice, nu învață despre natură, despre animale, despre cum să muncească, învață modestie, învață să fie responsabil. Crescând în zonele astea, clar, sunt copii care au avantajele astea, i-am cunoscut, i-am văzut, e fantastic, copii mici, ce grad de maturitate au, care au crescut la țară, e incredibil, adică mă mai duc din când în când pe la țară și mai întâlnesc un copilaj de ăsta așa mic, un copil la 7-8 ani și felul cum vorbește, cum privește, are deja privirea aia de om matur, știi, simți că te pătrunde când se uită la tine, nu-i goală. Majoritatea acum parcă au așa o privire goală, știi, te uiți și nu-ți transmite nimica.
Adică sunt multe chestii de pus în balanță, crede-mă că asta îmi doresc și eu, adică eu am în plan chestia asta care doar s-a accentuat mai mult acum cu ultimele evenimente și primul lucru pe care l-am făcut după ce s-au ridicat restricțiile să putem să călătorim, m-am dus la Grăjdana, lângă noi, lângă Buzău, am acolo o casă și am avantajul imens că fix în spatele curții, adică merg, nu știu, câteva sute de metri și fix în spatele curții e pădurea. Deci doar deschid poarta în spatele curții și urc direct în pădure, mă duc în pădure. Și m-am plimbat pe acolo prin pădure, chiar m-am rătăcit, culmea, adică o pădure pe care o cunosc decât, chiar m-am rătăcit pe acolo și îi spuneam prietenei mele, îi zic, bă, că m-am rătăcit, dar aveam la mine ghiozdanul cu tot. Aveam absolut tot la mine, aveam chiar și mâncare și apă, aveam să-mi fac un adăpost, aveam pelerină de ploaie, aș plouat rău de tot în ziua aia, aveam tot și bă, eram pregătit, dacă era să mă rătăcesc, puteam să fac o noapte acolo, mă descurcam. La care ea îmi zice, că bă, eu sunt sigură că tu ai vrut să te rătăcești, parcă tu te-ai dus în pădure, și că ai vrut să te rătăcești. Și în sinea mea am recunoscut instant sentimentul ăsta, da, bă, mi-am dorit să mă rătăcesc ca să noptez o noapte în pădure, să stau să mă reconectez, să mă pun cumva la... Nu-ți mai zic că am găsit și un dita mai mistrețul mort, dar din fericire clar n-avea urme de sfâșiere sau ceva, murise de vreo boală, că am înțeles că e destul de comună chestia asta pe acolo. Dar ideea asta fusese de bază. Eu m-am dus în pădure cumva în subconștient dorindu-mi, bă, pierde-te și trebuie să te prindă noaptea pe acolo, știi? Să te descurci, să stai în pădure, să te descurci cum trebuie, știi? Ciudat sentiment, am stat după să-l gândești, să-l interpretez, zic, bă, de ce am simțit chestia asta? Adică chiar atât de tare mi-am dorit reconectarea asta cu natura, încât am vrut să mă... Ceea ce nu-i plăcut. Îți bagă cât un cablu în viață, frate, când se întâmplă evenimente de genul ăsta, cum a fost ăsta, nu? Că a fost pe perioada pandemiei. Am avut și pe eu 15 iunie sau ceva de genul, am plecat la Grăjdana direct. Cum s-au ridicat restricțiile, a doua zi am plecat la Grăjdana, am plecat numai cu un ghiozdan în spate. Eu am chestii de munte, că îmi doresc ușor să încep să fac călătorii. Tot ce ține, cuțit, fier, strău, pelerină de ploaie, sfoară, tot, știi? Am nar să poți să faci un foc, orice la îndemână. Și a fost mișto experiența. Am stat acolo la Grăjdana, am mâncat numai la foc, făcut în curte, gen, afară, știi, cu pietre, cu vatră, făcută natural. Numai acolo mi-am făcut omlete, mâncare, tot ce am vrut să mănânc. Am stat mult de tot în natură. A venit și un pui de pisică. Păi am mirosit mâncarea. Eu nu sunt... nu prea îmi place, adică să-l iau și să... Dacă e străin așa, știi? Adică nu... Poate, nu știu, mă gândesc, bă, poate are familie, ceva, abara, nu știu, în capul meu acolo. M-am atașat instant de el, instant. Stăteam seara, făceam focul, stăteam câte 2-3 ore în șir așa cu el în brațe, stăteam așa cu el, la foc, îi plăcea și lui. Și a fost o... Chiar o să-ți arăt că am făcut câteva montaje, filmări și le-am pe YouTube. O să-ți arăt ce am făcut în perioada aia acolo. Foarte mișto, știi? Și am stat după și m-am gândit, zic, bă, dar cât poți să o faci? Dar ce vrei? Dacă ai avea, de exemplu, mâncare mereu, ar fi ok? Repet, depinde, știi? Ce fel de om ești. Dacă ești om care, nu știu, vrei o familie, ai o familie, trebuie să iei în calcul, știi, să pui cumva în balanță chestiile astea. Păi bun, dar dacă plecăm de la ideea asta că ai mâncare, să zicem. Da, mă, da, asta înseamnă... Te-ai dus acolo. Nu poți să rămâi acolo cu ei cu tot? Cu familia, cu tot. Că de ce pleci? Dacă e greu. Te gândești, e greu. Repet, depinde pentru fiecare om, nu știu, ce au ca obiectiv. Uite, mulți oameni vor să facă carieră, da? Se gândesc, băi, eu muncesc și se gândesc pentru că vor să facă carieră, vor să facă bani. Și dacă îi zici unui om acum, bă, rupe-te de aici și hai la țară, bă, nu, că vreau să fac carieră, aia e ideea de bază. Eu personal, eu nu muncesc pentru carieră, muncesc că îmi place nor de mult ce fac și e unul din puținele lucruri care s-au pupat ca o mânușă, știi, pe stilul meu de viață, pe felul meu de a fi pe tot. E unul din puținele lucruri, nu văd ce aș fi putut să fac altceva. Sunt sigur că dacă aș fi făcut altceva, aș fi putut să învăț și să devin bun să o fac. Nu știu dacă m-aș fi fost împăcat, știi? Deci eu, practic,
n-aș renunța 100%, aș putea cumva să-mi continui stilul de viață, știi? Pentru că ce fac e un stil de viață, e stilul ăsta care ține de disciplina sportivă, fizică și pe ăsta poți să-l iei după tine oriunde. Dar uite, mă gândesc de pildă la Diana, care e doctor, nu poate să își facă cariera, știi? Așa e și la mine, și în România nu cred că am alt oraș unde aș putea să activez. Asta zic. Știi, sunt chestii pe care trebuie să le iei în calcul, să le pui în balanță. E momentul, nu-i momentul. Dar dacă te gândești că e mai bine să te duci într-un scenariu ca ăsta, probabil merită să te și reprofilezi cumva, indiferent că ești femeie, bărbat. Da, asta repet, ține de fiecare om în parte cum vede. Deocamdată eu mă mulțumesc cu partea asta în care fac ce-mi place, nu simt că muncesc o zi. Sunt zile în care îți rup de oboseală, iar acum nu mă mai plâng, că sunt mai ok ca niciodată. Am avut zile, nu știu dacă știi, în care 14 ore poate pe zi și a doua zi de la capăt, fără weekenduri, fără vacanțe. Gândește-te. Știu că și am trăit prin aceleași scenarii, weekenduri întregi poate am avut de muncă, știi, dar cumva, nu știu, noi am avut tăria de caracter să urmărim ceea ce am simțit că ne place și putem face și să facem și bani din asta. Și cumva nu cred că simt, mai ales, nu știu, dacă stau să editez sau să filmez, aș putea să fac asta 7 zile din 7, știi? Asta zic. Câteodată mă enervez sau nu mai suport sau poate nu mai vreau nici pe bani mulți să mai fac ceva, știi? Am avut situații de genul ăsta. Adică zic, fără să exagerez, cred că din 2015 muncesc constant în ce fac. Păi de când aveam 18, 19 ani. Cam așa, da. La fel, nu m-am mai oprit. 19-20. Cu facultatea tot așa n-am făcut și am plecat în ultimii 5 ani o singură dată în Grecia, acum 2 ani, și în rest am mers, cred că acum am mers câteva zile la mare, atât. Da. În rest eu n-am mai avut concediu. Dar n-am simțit presiunea. N-am simțit, mamă, nu mai pot, știi, n-am simțit chestia aia, ceea ce pentru mine e o împlinire. Iar dacă ar fi să renunț la partea asta ca să mă mut într-o zonă de țară sau de munte, n-aș simți că aș renunța la o carieră sau la ceva. Că e stilul meu de viață ăsta. Da, îmi place enorm de mult. Mie îmi place enorm de mult. Eu sunt fascinat, citesc povești de acum 2000 de ani, cum își structurau antrenamentele înainte de Jocurile Olimpice, grecii, știi, atenienii, și ce pregătire făceau și ce disciplină aveau și ideea asta de a da cuiva mai departe, știi, de a preda cuiva și de a vedea după rezultatele și roadele, pe mine asta mă împlinește cel mai mult, știi, chestia asta. Iar, repet, n-am considerat-o niciodată o muncă, mă duc la jobul ăla, la ora aia și așa mai departe. Nu, n-am considerat. Plus că am avut și baftă, de mulți oameni ca lumea care să interacționez, știi, și cu clienți care să lucrez. Adică nu cred că e cineva care să fi îmbunătățit cumva după interacțiunea noastră. Nu cred asta. Tot a luat ceva, știi, din treaba asta. Și n-aș schimba-o, știi, cu nimic lucrul ăsta. N-aș schimba-o cu nimic. O poți adapta, că e o nevoie umană care se regăsește probabil, cred că peste tot. E mișto. Sportul mi se pare unul din ultimele lucruri cu adevărat naturale și nobile și sănătoase care încă le mai avem. Dar poate nu le mai avem. Da, asta mă sperie puțin. Asta mă sperie. Chiar recent stăteam și mă gândeam, zic, mamă, dacă au ajuns în punctul în care ne iau sportul, fac. Asta mă sperie. Și nu din punctul de vedere cumva că mi-ar amenința mie jobul sau ceva, nici vorbă de asta. Social, mă sperie din... Exact. Implicațiile sunt mult mai mari. Era ultimul lucru care și ca, uite, cum ar veni ca carieră, da? Era God mode, adică la modul în ce job mai poți în ziua de azi să-ți câștigi bani, să trăiești sănătos? Câte mai sunt? Cam e doar sportul și, nu știu, alte activități de-astea, ceva. Da. Și... repet, ce m-a fascinat pe mine mult din antichitatea asta, mi-am dorit cumva să reproduc toată filozofia aia lor, știi, referitoare la armonia fizică și la tot. Aveau.
Câtă bărbăție aveau de aia, dacă mă întrebai, bă, dacă ai schimbat ceva în copilărie sau ceva, nu neapărat la mine, că mi-am avut partea mea de lecții destul de multe, dar aș face cumva sportul, bă, să existe în viața oricărui copil, mă. Păi uite, asta cum ziceam cu educația. Aș Să reduce fie timpul educație și jumate fizică. l-aș face numai sport, frate, și interacțiune umană cu alți copii în continuu, jumate din zi, numai despre asta. Deci asta... Joc de echipă, sport, mișcare, natură. Sunt tot. 100% sigur și s-a dovedit de-a lungul istoriei că contribuie la mult mai multe chestii decât dezvoltarea fizică, adică clar, te duce în altă sferă mentală. Și uite-te și tu, mulți copii care sunt sportivi ca lumea, la fel, alt grad de înțelegere al vieții, de maturitate, altă percepție, altă disciplină, știi, te cuceresc. Rar mi se întâmplă. Eu de obicei am simțit că cele mai bune interacțiuni și grad de înțelegere l-am avut cu oameni trecuți deja de 30 ceva de ani, 35, 40. Ne înțelegem destul de bine. Nu, mersi. Dar se întâmplă cu copiii, uite, unde facem sport acolo, unde mergem la sală și tot. Bă, se întâmplă să găsești la ăștia un grad de maturitate extraordinar, știi, să spună niște întrebări și să-ți dea niște răspunsuri. Mai ales masculii, da, băieții, mai ales. Îi dezvoltă mult mai ales. Mult mai mult. E ca și cum îi crești la jumate, frate, dacă nu îi aduci puțin în lumea asta sportivă. Din punctul ăsta de vedere, e o discuție E vina întreagă. și părinților, multă. Absolut. Uite, de exemplu, am făcut rugby un an jumate, puțin. Și toți părinții, bunicii, familia, tot, păi îți face aia, te lovezi. Bă, nene, am copilul ăsta pe drum. Mai bine m-aș împușca în cap decât să-l stau să-l menajez, să nu vadă cum e să ții un pumn, să vadă cum nu e să împingi împreună cu alți bărbați. Și să-ți pui forța aia în aplicare și așa mai departe. Să mai faci și o boacănă și o ceva ca să-ți dezvolți spiritul ăla de vânător, de, știi? Să vezi cât de mult poți să împingi limitele cu un om, să vezi ce poate să reacționezi un om cu tine și așa. N-ai văzut să întâlnesc în cluburi beți morți câte doi și sparg paharele în cap pentru că e prima interacțiune de genul și habar n-au pe ce lume trăiesc. Exact. Nu înțeleg nici ce e rău pentru ei, nici ce e rău pentru cel din jur, știi? Exact. Sau n-au nicio miză pentru care să bat. Exact. Știi? Și de asta mi-aș pune copilul să treacă prin focurile astea. E cel mai mult lucru ăsta, consider că lumea nu înțelege. Mi s-au mai pus întrebări, știi, de genul, dar consider că lupta organizată, o luptă în care cumva faci un act de încredere, știi, cu partenerul tău și când îi bați pe umăr sau ceva, știi că s-a oprit, gata. Da, știi, e un act de încredere, dar e o luptă organizată, e o luptă în care riscul de accidentare e foarte mic, dar beneficiile sunt enorme sunt. Simt că ar trebui orice copil, nu vreau să fac aici o diferență între fete sau băieți, dar mai ales băieții ar trebui să treacă prin chestiile astea. Cât s-ar schimba? Cred. De la o chestie simplă. De la o chestie simplă, da. La o chestie destul de simplă. Da, părinții nu știu dacă habar n-am cum gândesc fenomenul ăsta de a crea scutul ăsta, știi, în jurul copilului. Frica aia... Nu pot să-mi dau cu părere aici că nu sunt părinte. Eu cred că am înțeles ce simt. E vorba de frica aia de a își proteja, nu știu, probabil a fost și mult încurajată în perioada asta comunistă sau ceva de a te feri, de a supraviețui, de a că au trecut și ei prin niște ere și niște momente foarte nașpa, știi? Adică cumva mă mai uit așa și la rude apropiate, frate, e încă în ei supraviețuirea aia, știi, să uită. Mereu poate să vină un pericol de undeva, știi? Să dădeam un gât unii pe alții. Ceva foarte crazy. Asta nu cred, nu o văd să se schimbe prea mult timp. Eu, cu majoritatea părinților cu care lucrez, pe care am ca și clienți la antrenamente, primul lucru ăsta îl zic când aflu că au copii sau discut cu ei, du-l la un sport de echipă, du-l la un sport organizat. Le recomand să-i ducă pe copii la atletism, să-i ducă pe copii la not. Aș prefera în ordinea asta,
aș recomanda întâi să-și dezvolte calitățile astea motrice și locomotorii pe pământ și abia după să nu te duci la contact, că poate... Și ba da, dar nu orice contact. Nu. Din prima s-ar putea să pice... Problema aici ciudat. e, da, poate dacă este făcut într-un mediu care nu e destul de organizat și nu înțelege, dacă te uiți pe net, te îngrozești că sunt niște sparring-uri, arată niște lupte între copii mici, deci scară ăștia pumnii în cap și picioare și sunt încurajați pe margine de antrenori sau de părinți, exclus. Nu există așa ceva, traumatizezi copilul ăla, îi faci un deserviciu imens la creier și la sănătate, o pui în pericol. Recomand jiu-jitsu, care nu presupune lovituri, presupune doar prize, presupune proiectări, presupune strangulări, știi, și imobilizări. Și repet, unde se bazează pe încrederea fiecăruia, bați ușor pe umăr și s-a oprit. Copilul n-are cum să se lovească acolo. Practic, dacă ți se sucește o mână, e ceva. Dacă iei un pumn în față sau ceva, e altfel impactul, parcă îl percepe altfel, mai ales ca și copil. Și le recomand asta și numai pentru partea fizică, pentru că, hai să zicem, depinde și de vârstă aici, dar să zicem că tehnic, unii percep repede, să vezi că am văzut copii cu niște execuții extraordinar de avansate pentru vârsta lor, că absorb ca un burete, alții poate nu înțeleg tehnic toate chichițele, dar numai spiritul ăla de disciplină, de echipă, de... ai mai pomenit undeva să faci cu cineva un sparring, da? Și tu sau el pe tine să te stranguleze, iar la final să bați palma și să-i mulțumești că te-a strangulat, să-i mulțumești, bă, îți mulțumesc pentru ce m-ai învățat, știi? Îți mulțumesc pentru lecția asta, îți mulțumesc că ți-ai rupt din timp să mă ajuți pe mine să devin mai bun și eu la rândul meu te-am ajutat pe tine să devii mai bun. Chestia asta mi se pare incredibilă. Deci mi se pare incredibilă chestia asta. Pământul. Este. E mai nou, e ceva ciudat să vezi chestia asta că se întâmplă. Este. Deci mie mi se pare incredibilă chestia asta. Să te lupți cu cineva acolo, să vă protejați unul pe celălalt și la final să-i mulțumești. Bă, îți mulțumesc pentru lecția asta, îți mulțumesc pentru timpul pe care l-ai acordat, știi? Îți mulțumesc pentru... Tu ești genul de om care ar putea să organizeze foarte mișto lucruri de genul ăsta, mai ales pe copii, pentru că știi ce ar trebui să fie acolo. Te-ai gândit vreodată la... Sunt, să știi că sunt oameni care nu-s promovați, care singuri trebuie să-și facă promovare, știi, să se ducă singuri la televiziuni, la reporteri. Nu, iar părinții nu... Asta gândește-te că ăsta ar fi un model de business, cel mai simplu model de business. Vine clientul faci rost și de achită. bani, cred, dacă gândești chestia bine, știi, pentru că... Da, eu mă refer, nu... E puțin mai profundă chestia, nu mă trezesc eu sau altcineva și fac acum asta. Eu zic că e nevoie. Eu vreau să fie ca o cultură, să existe cumva o chestie profundă asta, întipărită, înțelegi? Cultura poți să o crezi, poți să o... Cum se zice? Să o încurajezi, să o împingi de la spate, știi? Încerc cât ține de mine, asta fac, promovez pe oriunde mă duc, promovez. Am o groază de prieteni pe care mereu încerc să-i ajut, oameni. Ai și făcut sport efectiv tu când erai mic, nu? Și făcut enorm de mult. Am făcut de toate, dar ce ține așa să zic mai bărbătesc, am făcut box câțiva ani. Box. Am făcut box și după am făcut niște arte marțiale mixte. Numai lecții ți-ai luat de peste tot, nu mai ai învățat de peste tot și îți dau cuvântul meu de onoare că nu a fost un caz în ultimii, nu știu, mai mâine de 10 ani să am vreun conflict pe stradă sau ceva, adică... La ce te referi? Adică vreau să zic, cumva dacă... Nu te-ai întâlnit deloc cu asta sau le-ai evitat tu? Le-am evitat. Dar vreau să zic, dacă cumva există o preconcepție conform căreia, ăștia cei care fac sporturi de contact creează scandaluri sau pericol, nu, dimpotrivă, să știi. Ăia nu sunt adevărat. Cine știe ce înseamnă o bătaie, cine știe ce înseamnă o luptă și un combat, artă marțială, niciodată nu o să o facă pe stradă, pentru că pe stradă există, n-ai cum să câștigi. Parțial sunt de acord, însă sunt niște ghilimele de rigoare aici la noi în arealul ăsta. Mult timp România, Rusia să cam antrenau să se și bată pe stradă, știi? Înțeleg, în culturi mai vestice poate era mult respect băgat la mijloc sau în estul ăla maxim, știi? Dar la noi mult timp lumea se bătea și s-a antrenat efectiv ca să bată. Știu că erau în 90... la galeriile de fotbal că făceau asta special. Da, perfect.
De asta trebuie să facă o diferențiere între artă marțială ca stil de viață, știi, ca disciplină, știi, educația asta sportivă de care Dar e zic un eu. adevăr acolo ce spui tu și se poate accentua prin tine, știi? Mai ales dacă, nu știu, să zicem că ai un loc și cumva cu ce ai tu acolo să ai pâinea, ca să zicem așa, integrezi și stilul ăsta de viață și cultura artelor marțiale, știi? Da. Și uite, dacă te uiți în America sau în alte locuri, a născut deja chestia asta pe acolo. Și ar putea să nască și la noi din nou. De asta zic, mai sunt multe lucruri pe care le poți acapara înainte să se nască cumva, știi? Și chiar ești genul de om care ar putea să facă chestia asta și să o aibă sub control, să știe unde te duci, unde se duce cu ea, știi? Da, ești conștient. N-am nicio idee acum așa, dacă mă întreb de o schiță sau ceva, n-am nicio idee. Știu așa ce-mi doresc, știi, să văd la copii, ce-mi doresc să văd la bărbați, la băieți, în primul rând, cum îmi doresc, știi, să se poarte și să fie. Și am imaginea de ansamblu, dar pașii către acolo greu. E nevoie de lucruri de genul ăsta, nu așa cred. Și uite, vis-a-vis de treaba asta cu ce alegi între materialism și spiritualism, am avut o perioadă cu Corona Beer în care, eram atât de deprimat și am zis să-mi pac picioarele, zic, pentru ce mă mai chinui să fac bani? Că într-un fel sunt atâtea lucruri pe care am vrut să le fac și mereu le-am sărit ca să fac bani, le-am sărit ca să muncesc, le-am făcut și m-am gândit acum, aveam și treaba aia cu spatele de efectiv, aveam dureri fizice, diabetul ăsta îmi strica mersul și buna funcționare și am fost și la doctorul ăla, mi-a revenit acum de sunt fizic și nu știu dacă poți să realizezi. Eu uitasem cum mai e să fii pe picioarele tale, frate, să eram la modul, în ultimul an mă agravasem atât de mult încât nu mai puteam să mâna așa. Te mai apuci tu să fii pe stradă gata de ceva? E nasol, ești la o parte stradă, știi? Nu ai cum să fii productiv pentru corpul nimic, se simțea foarte, foarte... Numai mentalul m-a ajutat, atât. Am stat și am meditat atât de mult și ca să fac o paranteză, am cerut să scap de chestia asta și a venit așa, imediat. După ce am stat o săptămână efectiv, am băgat flow tank și meditație în continuu, a apărut cineva, ia du-te mă acolo. Și m-am dus. Era atât de simplu. Doctorii mi-au zis că e hernie să mă operez. M-am dus la un chiropractician. M-a făcut omul pe coloană 10 ședințe, m-am dus la jiu-jitsu săptămâna viitoare. Știi? Da, corpul poate să fie, depinde cum îl tratezi și cum îl respecti, poate să fie o cușcă, știi? Cumva să-ți încătușeze mintea, deci tot ce ai în minte să nu poți pui aplicare din cauza corpului, că nu-ți permite. Și nu te închipui aici, trebuie să te cațeri pe munți sau ceva, nu vorbesc pur și simplu, dacă nu ai capacitatea fizică, energia aia, știi, vitalitatea aia, mintea ta nu își atinge potențialul maxim, lucrezi cu oameni, mulți oameni care sunt businessmeni, da? Adică stau la calculator, afaceri, intră în ședințe, multe în meeting-uri și pe mine mă bucur atât de mult când vin și îmi zic, băi, fantastic, de când facem antrenamente, intru cu altă vitalitate, altă energie, am altă productivitate și atunci zic, opa, deci nu trebuie neapărat să te antrenezi fizic, să te cațeri pe munți, să alergi, să faci nu știu ce, uite, poți să o aplici și altfel, știi? Practic închipuieți că îi ascuți lama minții, știi? Ascuți lama, corpul practic asta să fie, știi? E păcat dacă corpul devine să fie cumva o cușcă a minții. Asta e o tragedie, consider chiar, e o tragedie. Eu personal am avut niște accidentări prin zona asta de gât care mereu m-au împiedicat pentru o perioadă scurtă de timp, ce-i drept să-mi fac potențialul maxim fizic. Dar numai picătura aia cât am simțit ce înseamnă să fii incapacitat fizic, mi-am dat seama, zic, wow, trebuie să respect corpul enorm de mult pentru că nu văd altă cale, Dacă nu este stil de viață, la un moment dat te costă. Da. Sănătate, nu știu, operații sau alte intervenții ca să revii pe calea cea dreaptă, știi? Eu nu mai puteam să ridic un bax de jos, știi? Asta zic. Și doctorii m-au, cum să zic eu,
m-au diagnosticat eronat, încât psihologii mă gândeam, zic, mamă, nu mai pot să o ridic pe gagică mi-am sus niciodată, nu mai pot să car nimic greu, eram... Acum, la cât de rapid și de ușor s-a rezolvat problema, mi se pare absurd, mi se pare incredibil de amuzant, știi? Consider că corpul nostru are o capacitate extraordinară de refacere. Consider, nu mă bazez pe ceva neapărat științific, poate ori exista studii. Și de rezistență. Da, care corelează. Consider că odată legat și cu mintea, se poate reface mult mai repede. Cumva pot să zic că am încercat-o. De pildă, când am fost răcit sau bolnav, am încercat cumva să mă concentrez, să scap, să meditez, știi, să scap de răceală. Bă, și a fost coincidență, n-a fost coincidență, nu știu, am scăpat de răceală. M-am concentrat atât de tare, am fost atât de șocat după săptămânile alea de când am fost bolnav atunci și mi-am promis că, bă, nu mai vreau să răcesc niciodată. Gândește că eu sunt un om care face sport de mic, de atâția ani, 20 de ani fac sport destul de constant, adică n-am avut pauze mari așa adunate, poate un an și ceva fără sport, dar totuși răceam în fiecare iarnă, mă îmbolnăveam și corpul meu era distrus în momentul ăla și nu înțelegeam de ce. Nici acum n-am înțeles de ce a fost cu imunitatea mea. Nu ține probabil numai de asta, nu știu, nutriție, nutrienți altceva. Gândești că sunt un om, știi, care n-a făcut excese multe. Da, nu cred că e bătut în cuie dacă ai un stil de viață sănătos la modul a practica sportul și așa, poate să te lovească sickness, boli de genul ăsta. Unde vreau să ajung e că de 2 ani de zile nu am mai tușit nici măcar o dată, n-am mai suflat un nas, n-am mai răcit absolut deloc. Pur și simplu am început cumva să corelez. Am mers mai departe de mișcare fizică. Ce ai schimbat? Bă, o să sune amuzant, dar am început să fac dușuri reci, reci de tot. Periodizate și astea, adică nu m-am aruncat, nu țin chipii că m-am aruncat direct în gheață. Dușuri reci, 30 de secunde, 1 minut. Am început să fac exerciții de respirație, de meditație. Nu sunt inventate de mine, pur și simplu am fost inspirat de Iceman, de Wim Hof, știi, care a doborât atâtea recorduri, că a urcat Everestul doar în bocanci și în chiloți, a notat pe sub gheață și așa mai departe. Pur și simplu am început expunerea asta treptată la frig și am și identificat clar corpul meu nu răspundea bine la frig. Cumva, ca un mecanism ăsta de apărare, avea o sensibilitate directă la frig. Nu, eu sunt născut în decembrie, fix în zăpezile alea nasoale, niciodată nu mi-a plăcut frigul, acum am învățat cumva să îmbrățișez chestia asta și nu aș fi crezut vreodată dacă mi-ai fi zis, bă, tu nu o să mai răcești niciodată. N-aș fi crezut vreodată asta se întâmplă, să trec eu 3 ani de zile aproape fără să răcesc deloc, fără să tușesc măcar o dată, să simt un nas înfundat. Și fac în continuare, fac bai cu gheață chiar acasă fac. Adică... Dar când ai simțit că începe să funcționeze chestia asta? Că vreau să-mi dau seama dacă ești ceva psihologic Imediat. Cum era postată, circula la vremea respectivă chestia asta cu 30 de zile Ice Cold Shower Challenge, ceva de genul. Și era un calendar în care îți bifai tu în fiecare zi că faci dușul rece. Zic, ok, fuck it. Zic, hai să o încerc și pe asta. Și am început să fac, iarna se întâmpla să fie asta, și am început să fac și, nu știu, cred că destul de, adică mi-am dat seama în iarna respectivă că n-am mai răcit deloc. Și am continuat cu practica asta, nu o fac zilnic, dar nu știu, când mi-ascult un pic corpul și când simt imediat că îmi trimite un semnal, ceva de panică, de sensibilitate, reiau imediat rutinele astea și văd că au funcționat până acum. Nu mai zic de efectul pe care are asupra corpului frigul ăsta brusc, așa când lovești corpul cu rece, că îi dă ca un buton de reset la calculator, știi? Deoarece se afectează de fapt cel mai repede inima. Da, de acolo pleacă, nu? E de fapt, gândește-te că receptează creierul ca un semnal de disconfort, de panică, ceva, pentru că e un stimul care într-o primă fază îl șochează. Păi da, și preia sângele și descarcă adrenalină în corp. Descarcă adrenalină destul de brusc, repede. În momentul când se descarcă adrenalina în corp, începi ușor să faci abstracție, adică intri pe pilot automat, știi? Fight or flight mod. Intri pe pilot automat și nu mai stai tu să te gândești la nimic altceva în jur.
senzație pe care o regăsești, nu știu, mulți care fac sporturi extreme sau orice alte activități descriu senzația asta automat, în funcție și de stimul, e un grad mai mare de adrenalină sau mai mic. Și cred că asta se întâmplă, practic, descarcă șocul ăla puternic de adrenalină, îți dă un reset la corp și simți ca și cum, nu știu, s-ar fi luat 20 de kg de greutate după umerii tăi. Cam așa te simți apoi. Eu o recomand pe asta la oameni, să o încerce. E o experiență bună de tot. Te ajută cumva, pot să zic așa, între ghilimele, să te și cunoști pe tine, știi? Că băi, ia stai puțin, e ceva ce nu-mi place, da? E un disconfort, mi-l produc singur, am disciplina să-mi produc disconfortul ăsta, să-l și accept. Și chestia este că în timp ce îți produci disconfortul ăla ești conștient, adică nu te poți păcăli, tu știi că stai în gheață acolo, băi, și tu știi că nu-ți place, simți că e ceva nașpa. Cum poți tu să blochezi reacția aia automată a creierului cu partea cealaltă conștientă a creierului? Și devii conștient cu adevărat acolo. Tu îți dai seama câți oameni trăiesc ani de zile. Asta zic. Nu mă băgați în telefon, nu mă băgați în job. Niciodată n-au parte decât o experiență de genul ăsta. Asta zic, știi? Mai aveam la un moment dat ceva tot așa asemănător, să ții respirația. Bum, direct. Îți intră creierul înapoi în ritmul ăla, știi? Este o prelungire a tehnicilor, adică poți înainte să faci dușul ăsta rece, să faci niște tehnici de inspirație, știi? Faci oarecum o hiperventilație, să zic, inspiri puternic până nas expiri, inspiri puternic, expiri, nu știu, de 30-40 de ori și în momentul ăla, practic, dai ultimul inspiri, dai aerul afară și blocat, nu mai tragi încă o gură de oxigen și practic tu forțezi în momentul ăla corpul să folosească oxigenul, moleculele de oxigen prezente deja în sânge, să le despartă, să le descarce și să folosești oxigenul deja prezent în corp. E mișto senzația și asta, poți să amețești un pic la început, îți poate da o oarecare senzație de amețeală, dar să ajungi să-ți ții pe ultimul expir, nu știu, 2 minute jumate, 3 minute respirația, e ca lumea, să vezi, bă, uite ce e în corpul meu, adică ce potențial are corpul meu, știi? Și devii mult mai prezent. Probabil, cred că din cauza că te concentrezi foarte mult, că noi cam asta nu mai avem în ziua de azi, nu mai avem concentrare. Din cauza asta și încă o dată zic, tot ce ține de instinctele astea primare ale omului, eu acolo cred că trebuie să te duci cât mai des. Gândește-te că resursa imediată fără de care nu putem să trăim e oxigenul. Fără apă avem câteva zile, fără mâncare putem să mergem săptămâni. Dar oxigenul câteva minute. În momentul când tu practic îți lași corpul, știi, ți-l lași fără oxigen, îl blochezi, îi dai interzis la stimulul ăsta, asta simt, adică dacă ar fi să descriu ce simt, știi, practic se activează toate instinctele alea primare, creierul de reptilă, știi, reptilian, instinctele alea primare de supraviețuire, și cred că tot din când în când e bine să-ți mai dai un shutdown la conștientul ce face? Bă, dacă cobor acum din bloc și cad pe scări, dacă șeful mă ceartă că nu știu ce, dacă cam ăla e conștientul, îți creează scenarii în permanență ca într-un vârtej și te macină la un moment dat, te consumă de energie, adică sunt oameni care pleacă de acasă dimineața și poate ajung la muncă deja secați de energie, știi? Că fără să fi făcut cine știe ce. Eu cred că asta e un aliat bun de tot, să mai dai din când în când un reset, să mai dai un stop la conștient. Sau deja pleacă fără pedagie deloc, nu mai au efectiv. Mergi cât mai des, du-te cât mai des în instincte, știi? Mergi cât mai des în instincte. Nu zic că mereu să fii pe instinct, nu. Da, că da, există o piramidă a necesităților, da. Du-te și acolo, că face parte din noi, adică nu trebuie să fugi de partea asta, știi, de... Meditezi? Bă, aș minți la că aș zice că zilnic, cumva știi cum e, când simt că am nevoie, atunci meditez. Aș vrea cumva să reușesc să mi-l fac un obicei zilnic și să-mi rezerv o oră, dar ziua mea să zic că aș putea să găsesc timp, bineînțeles, adică dacă zici că nu găsești timp, bă, înseamnă că nu vrei, că poți să găsești timp într-o zi. Dar eu când mă scol dimineață, nu știu, ora 6 de obicei, poate 7, na, încerc până la ora 10 să-mi rezolv deja mare parte din task-urile principale. Tot ce ține de programări, de ore, de planuri, de antrenament, de tot. Sunt zile în care mă duc la 7 deja și muncesc în sală, adică 1 la 1 cu clientul.
Și cred că atunci aș simți că ar fi cea mai bună oră să meditez. Imediat cum mă trezesc, nu știu, cumva să preiau din gândurile de o seară înainte, din gândurile pe care vreau să le am în ziua respectivă. Așa simt că atunci ar fi cel mai bun moment să meditez. Da, o fac când am nevoie. Acum mai e un aspect foarte important. Cum pana mea să stau să meditez când la ora nu știu care îi vine unul să dea drumul la melodii, altul bagă bormașina, altul urlă, unul înjură pe stradă, vine mașina de gunoi, adică... Păi uite, asta vreau să te întreb. zic... Încerci să te duci după normele astea tradiționale de a medita sau ai un stil anume? Pentru că eu, de exemplu, am găsit la un moment dat, făceam o chestie, tot așa, cumva să zic că aveam nevoie, aveam și durerile astea, mă băgam în cadă, urechile sub apă. Asta am făcut acum 2 zile. Asta am făcut acum 2 zile. Anulezi zgomotul, anulezi tot, ești în apă, ești puțin așa fetus, știi? Asta am făcut acum 2 zile, da, bună remarca. Am făcut acum 2 zile, am făcut o baie cu sare și cu niște uleiuri ca să mai îmi relaxeze. Ți-ai făcut acasă? Da, ca să-mi relaxeze un pic zona gâtului, ți-am zis, din cauza unei mișcări bruște, mi s-a blocat toată zona asta de levator, de trapez, Păi de fix tot. asta aveam și eu probleme. Era de la pur și simplu nervul nu ăsta puteam cervical. să mă mișc. Exact. Bă, eu sper că la mine n-a fost pe nerv. Dacă aș fi simțit ceva, aș fi făcut. La antrenamente... Recent, nu? Da. Da, bine, acum nu vreau să zic că ăsta a fost doar catalizatorul, dar clar e ceva, am acolo ceva mai vechi. Pur și simplu făceam niște proiectări la antrenamente și când am căzut odată, eu am bătut cu palma, adică cum se cade corect, să bați cu palma să preiei șocul, dar cred că am bătut prea tare în saltea, nu știu, s-a contractat deodată și cumulat cumva cu sensibilitatea pe care o aveam deja acolo clădită de mai mult timp, mi-a dat o contractură atât de puternică încât nu prea puteam să mănânc, știi? Că nu Dar ți-ai dat seama de la ce e? De la mușchi sau de la nerv? Sau de eu personal cred că mi interpretez acum destul de bine stimulii corpului. Cred că sunt aproape sigur că a fost muscular. Ok. A fost eu am avut muscular. nerv ciupit. Cum ar veni, știi? Sunt aproape sigur că a fost muscular. Eu sunt foarte atent și când lucrez în sală și când tot. Nu mi-am pus niciodată în pericol corpul pentru cine știe ce recorduri de greutăți sau mai știu eu ce, adică am fost foarte prudent acolo. Cred că a fost muscular, drept dovadă, după ce am făcut baia asta fierbinte, știi, cu sare și m-a relaxat un pic, m-am simțit mult mai ok, încă se simte acolo, se simt reziduurile, să zic așa, ale rănii, dar e mai ok. Dar am meditat, cumva, repet, la nevoie mi s-a activat, am simțit nevoia, bă, meditează să te vindeci odată, pentru că era inadmisibil. De 3 zile nu puteam să-mi mișc mâna, am mâncat cu mâna stângă, am învățat să mă descurc cu altă mână și așa mai departe, știi? Da, uite, interesant că, bine, coincidența face că și eu am făcut chestia asta, ăsta e genul de meditație în care te axezi pe regenerare. Da, da. Când, de fapt, dacă întrebă cineva despre meditație, meditare, de fapt, sau cum se zice, meditare, da? Cred că am ambele variante. Se gândește mai degrabă la ceva spiritual sau, știi, psihologic, cumva. Păi, da. Câteodată e așa, câteodată e așa, cel puțin în dreptul meu, asta vreau să zic. Depinde la ce meditez. Și depinde contextul în care meditez. Că aici voiam să zic și cu gălăgia, cu zgomotul de fundal. Cât am fost acolo la zona asta de țară, știi, fără zgomot de fundal, cu pădurea în spate. Wow. Poți să meditezi la cu totul alte lucruri. Adică nu mai știu dacă am făcut asta vreodată. Adică vreau să zic că automat îți vin alte gânduri, gândești la alt nivel. Full nature, așa. Și după te duci și zici, bă, stai puțin, că n-am descoperit eu nimic, nu, sunt atâția artiști și care se izolau în zone ca să creeze, știi? Trebuie să te descoperi pe tine. Ca să te creezi. Da. Sunt sigur că mi s-a întâmplat de pildă și în metrou să închid ochii și să meditez, știi, pentru câteva secunde acolo. Ține de fiecare parte meditație. Singura chestie eronată pe care cred eu că o înțeleg oamenii greșit e, bă, când zic meditație, înseamnă că gata, că nu mai trebuie să mă gândesc la nimic, ca să am un blank. Nu neapărat. Eu n-am putut, am încercat pe stilul ăla așa. Dar nu cred că trebuie să faci asta. Nu cred că pur și simplu trebuie să înveți să conviețuiești cu gândurile alea, știi, să le accepti și pur și simplu să mergi cu ele. Să mergi cu ele, da. Exact, să te împași cu ele și să nu le lași să te afecteze, să ai capacitatea asta cumva să-ți disociezi gândirea. Bă, vreau să mă concentrez pe ceva, asta las deoparte. Nu neapărat să închizi totul. Ai văzut că e foarte greu. Accepti.
Exact. Uite, citeam pe de altă parte că unii oameni meditează la modul cu ochii deschiși. De exemplu, privesc un lac, frunzele copacilor și cumva tot merge, tot își pierd cognitivul ăla, știi? Absolut, și sunt convins. Orice, o sculptură, un tablou, o peisaj de natură, un om, poți la orice să meditezi. Dar asta nu mi-a plăcut niciodată să mă încadrez în niște hotare, așa să zic, științifice când vorbești despre astfel de lucruri, pentru că țin de fiecare om în parte ce Da, uite, mi-a adus aminte acum de ceva așa ca idee pe final. Știi de Jordan Peterson? Îmi pare cunoscut numele, dăm câteva... A mai apărut și pe la Rogan de câteva ori. E practic psiholog, dar a ajuns de renume mondial, a scris, cred că are 2 sau 3 cărți acum, dar una dintre cărți, prima, dacă nu mă înșel, 12 reguli de viață, se traduce în limba română, spunea o regulă așa, o chestie la care de foarte puține ori m-am gândit și pare foarte interesantă. Zicea așa, pe lângă prima care era, de exemplu, când te trezești prima oară, fă curat în cameră, nu-ți lăsa copilul să facă ceva de care nu o să fii mândru, și altele, era ideea asta pe care de foarte puține ori m-am gândit. Zicea așa, fă-ți un loc în casă care este excepțional de frumos. Nu am gândit niciodată la asta. Asta vreau să fac din camera asta. Vreau să pun atâta artă în ea. Asta vreau să zic, depinde de fiecare. Niciodată nu m-am gândit la asta, dar mereu am simțit nevoie de chestia asta. Uite, de pildă, în izolare atunci, m-am chinuit extrem de mult să cresc plante, știi? Astea plante simple, condimente și tot. Dar n-am reușit. Mi-am luat ghivece, mi-am luat tot, am studiat pe net, am citit. Am avut 2 mandarini. Unul a supraviețuit. Te-ai băgat la nivel de mandarini. Eu am început cu un coriandru. El am dus în bunica mea. E încă la ea. Am încercat să-mi fac chestia asta. Știi, când ajung acasă la Buzău și văd pe ai mei în sufragerie și au zici că e o junglă acolo, cu plante înalte, cu Dar vezi ce ciudat că ne-a dat cumva gândul ăsta, ideea asta cumva de pierzanie, cum ar veni, de moarte, cumva ne-a făcut să creăm ceva. Da, mă, depinde de fiecare om în parte cu ce rezonează, știi? Bă, m-a influențat să procreez copilul. Vezi, eu am simțit nevoia extraordinar de mare atunci de orice conexiune cu natura atunci. Deci am simțit aia, de-aia mi-am plantat, am avut grijă, le-am udat, le-am îngrijit, cum am știut eu, cum am citit. Adică asta a fost impulsul meu cel mai mare, ăla a fost de natură. Și bănuiesc, nu? Că ți se arată adevărata intenție, adevărata față în astfel de situații. Cumva. Depinde de fiecare în parte. Mie asta mi s-a arătat atunci și am luat-o, am notat-o, zic ok, hai să o interpretez acum la rece. Bă, de ce am simțit nevoia? Ce-mi lipsește? Ce trebuie să fac în plus? Și am început ușor. Să te umanizezi, mă gândesc eu, nu? Dacă mă întreb. Da, uite, ca să mă întorc la chestia asta cu frumusețea, cu estetica. Ce părere ai de chestia asta? Că, uite, de exemplu, despre biserici se zice că au știut să atace problema asta de foarte mult timp. Pentru că biserica e mereu o clădire foarte frumoasă, foarte decorată, foarte... Au luat cei mai tari pictori și artiști să facă toate... Și acolo, man, e knowledge-ul ăla vechi. Psihologia aia... Da, ca bine de tot. Pentru că se zicea că de ce a prins biserica atât de bine, pentru că era un loc foarte frumos unde orice om sărac se putea simți bine și nu știu, uite, chiar sincer, e o chestie nouă pe care n-am stat niciodată să mă gândesc, fiind mult mai mult ancorat în realitatea asta materială, n-am stat niciodată să mă gândesc cum mă afectează în bine sau în rău estetica, frumosul, și chiar e o chestie cheap așa cumva de a îți aduce valoare în viață. Da, nu știu, acum zicând, e prima dată când stau să mă gândesc așa la chestia asta, nu știu, la ce te referi? Poți să vorbesc adică și de oameni și de obiecte, de orice? Sculptură, pictură, masonerie, ceva... construcții, parcuri, poate, cumva, dar îmbinat cu creația umană. E ceva ce pur și simplu se declanșează automat, știi, rezonez sau nu, uite, de pildă, am o fascinație pe care nu pot să mi-o explic pentru David, pentru sculptura David. Bănuiesc că nu sunt singur om, dar am o fascinație pe care nu pot să mi-o explic pentru... al lui Michelangelo. Cum era? Descrie-mi, că nu mai știu. Foarte vie, așa, cu
stă David într-o postură fix înainte să-l înfrunte pe Goliat, sunt secundele alea de tensiune când îl vede că e cu capul întors într-o parte, parcă practic i-a surprins și venele în sculptură, încordarea și tensiunea dinaintea luptei, știi? Habar n-am de ce mă fascinează. E ceva cumva cum se întoarce... Nu, ăla e discobolul. Nu, aia e prima sculptură probabil știu, dinamică. Dar nu-mi vine clasicul David. Din marmură făcut, a durat câțiva ani să-l facă dintr-un bloc de marmură. Nu mai îmi vine în cap. Mai altă sculptură se numește boxerul care se odihnește. Asta e din bronz făcută și arată un box. Uite că chiar nu știu la sculptură. Nu vreau să zic, adică ai zis de estetic, știi? Da, Băi, da, se încadrează. Fii atent. Tocmai că nu știu și e o chestie pe care trebuie să o e un luptător învățăm. Care stă în fund, practic, cumva își așteaptă următoarea rundă de luptă și stă clar înfrânt, cocoșat. Se vede că respiră pe gură, că nu mai are oxigen, are nasul rupt, se vede pe sculptură nasul rupt, că nu poate să respire pe nas, tăiat, vânăt, pe ochi, pe mâini, peste tot, cocoșat, distrus omul. Deci vezi un om care ți se moaie inima, știi, că parcă îi simți durerea aia. Mă atrage extraordinar de mult, știi, să o urmăresc sculptura aia, mă întorc destul de des la ea să o văd, să o revăd. Habar n-am, deci e pur și simplu instinctiv, pac, hai să găsesc sculptura asta, să mă uit, să o admir estetic prin prisma mea, știi? Asta e estetic, asta văd eu acolo. Și am stat și m-am gândit și zic, clar, pe mine nu mă atrage neapărat imaginea, că ce să te atragă la cineva înfrânt, cocoșat, cu răni? Mă atrage practic povestea din spate, știi, ce-mi transmite. Și bănuiesc că asta la un moment dat se aplică și la interacțiunea umană. Habar n-am vreodată să zic, mă uit undeva și să rețin un aspect fizic neapărat. E schimbul ăla atâta de, știi, de simț, de simțire, atâta aia. Despre aia pot să-ți vorbesc dacă mă întrebi, pe aia o simt, pe aia o receptez destul de repede și pot să-ți discut despre aia dacă îmi zici, bă, ai văzut ce păr sau ce Adidas sau aia n-am văzut. Așa mi se întâmplă la primul, vorbind de estetic. Cred că e o chestie, adică mai mult ca sigur, e o chestie subiectivă, nu? Ce esteticul. Nu știu, cred că și are rolul ei în absolut se poate folosi esteticul. Când a început omul să gândească că poate să creeze o chestie de asta care nu e folositoare dacă stai să te gândești, dacă ești mai stoic așa cumva. Da. În vremurile alea trebuia să fii cineva foarte interesant ca om, așa, să te apuci să creezi o operă de artă, știi, din piatră, din ceva, știi? Ani de zile și o greșeală nu mai o dădeai înapoi. Nu niciodată să o iau așa, să o iau la rând, știi? Printre alte modi. Băi, de acolo îți trage inspirația. Un om își ia pasiunea și o perfecționează. Trebuia să fii și șmecher să te apuci de sculptură și să ai și cui să o arăți. Ăștia, cred că ăștia erau genii, mă, frate. Ăștia erau genii deja. Ce mai vorbim? Că dacă vorbim de acum vorbim de sculpturi, că și tu astea la care te-ai referit probabil sunt undeva unde era aristocrație ca lumea, mă gândesc. Da, astea erau în Florența. Era nobilimea acolo, era familia de medici care investiseră în... Nu știu, în peșteri de făceau primele... Știi? Și însemna pentru ei ceva. Un totem, nu? E tot o sculptură. Cum să nu? Lemn, piatră. Deci nimic ce vezi din istorie să zici, bă, asta a fost făcut așa de dragul. Nu, totul a avut o însemnătate. Știi? Fantastic omul cum a perceput și a transmis, știi? La fel cum, unii, dacă ai auzit, care pictează sau scriu în transă, știi? Ce viziuni au. În transă. E o teorie conform căreia un om ori ajutat, ori singur se duce până într-o zonă de transă și practic relatează tot ce vede. Ca și cum ai avea un high, să zicem? Da, și practic relatează că e un desen sau că e ceva scris, dar fără să mai fie conștient în momentul respectiv. Știi? Deci toate au o însemnătate. Toate au. Și toate să trag de unde? Bă, clar dintr-un ceva comun, așa, știi, dintr-o idee comună, dintr-un punct comun. E o origine, nu? Trebuie să fie o origine, îți dai seama. Eu cred că se trag de acolo de unde se trag și visele
Și viața. E origine, da, mă, vorbim moartea. de altă dimensiune, poate, da, dacă vrei să mergem în zona asta. asta. Ăla, știi, unde culegi cumva. Nici nu știu, poate sunt, ce suntem, receptori sau creatori? Poate recepționezi din... Foarte bine zis. Ideea e că... Pui aici, bam. Ideea e că intrăm într-un teritoriu foarte complicat, unde îți fac o paralelă, profesorul meu de istorie din liceu, un om extraordinar de învățat și pe foarte multe arii. Închipuieți un om care vorbește și scrie în foarte multe limbi străine, are cunoștințe de filozofie, de istorie, de orice, foarte bine documentat. A zis, bă, eu după atâția ani de studiat și omul a fost, din câte mi-aduc aminte că ne povestea că se ducea la situri de-astea arheologice, adică a fost acolo, pe teren, fix la surse mi-a zis, consider că nu știu despre viață nici măcar 1%, știi? Știi, că... Așa e viața. Nu, prost să fii să-ți permiți să zici că poți mai mult de atât. Asta zic, știi? Că intrăm pe un teritoriu, nu știu, cât poți să-ți dai cu părerea până într-un anumit punct, după care doar te învârți acolo, încercă. Man, facem episodul următor și dezbate și asta. Îți mulțumesc frumos, a fost fenomenal cum a ieșit. Bă, mă bucur, ăștia suntem noi, că vorbim... Doamne ajută! Mergem și în episodul următor. Vedem ce urmează. Mulțumim frumos! Super, man!